Slavă ție, Dumnezeu, slavă ție! Împărate Ceresc, Mângâitorule, Duhul Adevărului, care pe tot întâlnești și toată ne împlinești, Vizier de bunătate, Dătător de viață, vină, Doamne, la noi și te sălășuiește în noi și ne curățește pe noi de toată sfucăciunea și mântuiește, bunule, sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, mântuiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, mântuiește pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, mântuiește pe noi. Prea Sfântă Trăime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează să vină câte putințele noastre pentru Sfânt numele Tău. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se în voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Doamne, auzi rugăciunea mea, ascultă cererea mea într-o adevărul Tău, auză-mă într-o dreptate, să nu intru tăcată cu robul Tău, că nimeni din cei vii nu-i drept înaintea Ta. Vrăjmașul, prigonește să-ți mă viața mea, o calcă în picioare. Făcut-o mă să locuiesc la întuneric ca cei de veacuri morți. Mâhnite Duhul meu mine și inima mea încremenită înăuntru meu. Adus-mă aminte de zile ce ne puteam cugeta Ta toate lucrurile Tale, la faptele mărote Tale m-am gândit. Am întins către Tine mâinile mele, sufletul meu ca un pământ fără de apă ții. De grabă auză-mă, Doamne, caută pe Duhul meu. Nu-ți întoarce fața Ta de la mine, ca să nu mă asam în ce pogoară mormânt. Fă să aud dimineața mea la Ta, că la Tine mi-e nădejdea. Arată în calea în care să merg, că pe Tine ridic sufletul meu. Scapă-mă de vrăjmaș, că la Tine, Doamne. Învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeu meu. Duhul Tău cel bun mă va păuți la pământul cel drept. Mării de Tatălui și Fiului și Sfântul Duh și acum și problema și în vieții vieților. Amin. Doamne, ești, Doamne, ești, Doamne, ești, Părinte, binecuvintează. Doamne Iisus Hristos, Maică prea curată cu toți sfinții care au murit, s-au jertfit pentru țara românească prin temnițele securităților și cu toți sfinții care sunteți martiri și mucenici, miluiți-ne pe noi. Amin. Amin. Hristos să fie în mijlocul nostru. Bine v-am găsit! Bine v-am găsit! Cu drag privesc în ochii dumneavoastră că așteptați unul din cei care a trecut prin temnițele securităților. Eu nu am cultură, pentru că cultura mea ne-a arestat. Aveam 22 de ani. A trecut pe la noi părintele Daniel Tudor, așa, eram toți sub 30 de ani. În felul ăsta eram noi în mănăstire. Și a spus părintele Daniel Tudor așa: măi băieți, voi intrați în închisoare, vrei să vă salvezi? Cum, părinte Daniel Tudor? A venit cu directorul de la Neamțul, de la seminar. Mergeți la mine să vă facem preoți, ajungeți din voi și episcopi, chiar o ajuns unul dintre noi, așa, ca altfel înfundați temnițele. Noi n-am plecat de acolo, că ascultam de părintele Ioan, de la Recea, care că cunoașteți, mi-a fost duhovnicul meu, așa. Și, sigur, a urmat procesul, a urmat desfințarea, ne-am hărit cât ne-am hărit și ne-a apărat procesul pe Petre Pandrea, călugără alb. A câștigat procesul și dacă a câștigat procesul, pentru că a venit un ordin din partea episcopiei că se desfințează mănăstirea Sehastru, întrucât sunt numai 2-3 jertuitori. Noi eram 40, încă nu suntem toți aici. Și dacă ne-a apărat procesul, ne-a condamnat la 2 ani de închisoare pentru refuz de evacuare, port ilegal din uniformă și abuz în funcții. Petre Pandrea ne-a apărat procesul, l-a câștigat. Dacă l-a câștigat, a arestat, a dat 25 de ani condamnare. Muncă fiindcă. Avea o fată, Nadia, avea 4 ani. Ea a scris, a dictat cartea lui tatălui
Și iată-l aici, poate ați întâlnit cartea asta cu Petre Pandrea, așa, și iată-l aici, în această copertă, uitați-l, om cu 12 linci la perfecție. Să scrie el aici, de când cunosc oamenii, iubesc foarte mult animalele domestice și sunt gata ca să îmbrățișez și pe sălbatice. De ce spune el asta? Pentru că a apărat procesul și a văzut atâta mizerie, atâta minciuni. Dacă a câștigat procesul, l-a arestat, după aceea a mai hrăit și ne-a arestat și pe noi în 1965. Pe 23 martie ne-a pus în dubie, ne-a dus la Bărlat, 40 de călugări, ne-a băgat într-o celulă, într-o cameră, acolo a trecut tragedii. Eu îmi ofer scaune, până mă duc, așa, nu pot să stau pe scaune, pe scaune stau cei mari. Dumneavoastră vă rog, stați pe scaune, nu vă uitați la mine, așa, stați pe scaune, să ascultați cu drag, dar vă rog, stați pe scaune, așa, vă rog, așa, eu, Dumnezeu m-a scărit până am trecut, nu vreau să mă laud ca asta, fac ca Sfântul Apostolpat, mă laud cu neputințele mele. Multe ar fi de spus, s-a scris, aveți vățați cartea care s-a scris, eu n-am dat nicio interviu pentru că, așa a fost să fie. Că părinții Arsenie Boca în 1900, când a scăpat de la canal, a trecut pe la noi, pe la mănăstiri. S-a spus așa, bă băieți, voi nu îmbătrâniți în mănăstire, pentru că mănăstirea nu poate să mai dea sfinți, veți fi duși, nu arestați, veți fi duși prin temnițele securităților și se vor transforma temnițele în catedrale. S-a ridicat mâinile în sus și a spus, o, poporul meu, cel ales, până când mă voi răbda? S-a plecat. Aveam 200 de ani. Ce spune călugorul ăsta? Ca după 3 ani i-a arestat. Și că m-am văzut în ghear la Naiud, în Jălava, până am trecut, împreună cu părintele Ioan. Comitetul tot arestat de la Vladimirești, maica Mihaila, care s-a martirizat în închisori, care a citit, știți, maica Teodosia, poeziile ei, versurile ei. Așa? Așa, poftiți? Zorica Lațcu. Da, așa. Dorica Lasco, am fost la Vladimirești acum, duminică, și am văzut acolo, amândouă puse la în cimitir, maica Mihaila și maica Teodosia. Marile, așa, când s-au descoperit de părintele Arsenie Boca, a spus, în Vladimirești există două care vor avea mari treceri în fața lui Dumnezeu. Într-adevăr, care sunt acelea? Maica Mihaila, care după 10 ani, după 9 ani, a fost martirizată. Sfântul Dimitrie, Sfântul George, Sfânta Ecaterina a fost martirizat în câteva zile. Iar Maica Mihaela, am văzut-o la Aiud, când m-a aflat la Aiud acolo cu preasfințitul Bartolomeu Anania, cu părintele Daniel Tudor, că i-a spus când e la el, să facă de noi intelectuali. Eu n-am decât 4 case primare. Pregătirea mea a fost prin temniți, 24 de ani, prin temniți, nu e așa ușor. Dar pentru mine a fost o pregătire, n-a fost o suferință. Suferința mea este acum ce văd și aud. Și ca părintele Daniel Tudor să mă întâlnesc cu el la Aiud, acolo cu preasfințitul Bartolomeu Anania, cu părintele Forea Mureșanu, profesorul părintele Ioan, așa, și maica Mihaela o ducea de mână încă o deținută, acolo mergeam 4 labe, cum merge animalul, așa, o tărea, ca după câteva zile a murit. Părintele Arsenie Boca a spus, nu greșim dacă ne rugăm la acest martir care a înfruntat întunericul celor fără de Dumnezeu. Luați seama dumneavoastră că părintele Arsenie Boca, părintele Ioan, a spus, bă, noi ne vom duce, dar de acolo te vom ajuta. Dacă vedeți în mine un elan, o putere, nu este a mea, este a lor care mă inspiră și mă duce să-mi dă puteri. Îi rog. Am simțit puterea lor, m-a scos din multe necazuri, rugați-vă la ei. Sunt românii noștri care s-au martirizat în Balta Mare, 80.000 au murit. Unii au murit în brațele mele, așa și-au spus, părinte, eu mor aici, mă martirizez.
să transmită după familia mea că a murit bun creștin, nu mi-am trădat credința și neamul meu românesc, parcă-l văd, a murit pe brațele mele un preot din Vaslui. De ce, dragii mei, eu aș vrea să strig, așa, nu aici, în câteva suflete, aș vrea să strig pe o colină, să audă toată țara, să ne trezim din amorțala asta. Trăim într-o lume moartă, trăim într-o lume care nu știm încotro să o luăm. Gonim? Gonim ca să prindem o mormânt doi pe doi și o cruce la cap. Că, deși zic asta, pentru că văd câtă lașitate, câtă amorțire este. În timpul prigoanii s-a dat martir, biserica a triumfat când a fost prigonită 300 ceva de ani, a triumfat prin catacombe, s-a făcut martir, s-a făcut liturghii. Astăzi avem, ca trădare, avem biserici cu câtă pasivitate intrăm în biserici. A triumfat biserica 40 de ani de comuniști care nu a arestat călugări, preoți, oameni, creama. Spuma crâniță noastră este mormântată prin temnițe de securitate la Aiud, în Balta Mare. 80.000 s-au săvârșit acolo. Mi-aduc aminte, în Balta Mare, așa, la Suh, la Periprava, unde acolo, sigur, pe noi preoții, călugării, așa, a citit, așa, nu cazul ca să mai spun, așa, ne-a scoate prin diferite locuri cele mai grozave. Te punea în încheiată să stai într-un picior ca să facă anchetatura. Am fost aici, în București, 8 luni de zile în anchete la Ministerul Interne să tratez, să dau picutare. N-am băgat nimic, sunt mândru în Hristos și merită în Hristos, că n-a suferit nimeni. Suferința a născut în omenire sentimentul religios. Cine l-a pierdut pe Dumnezeu, l-a putut găsi în suferință. Părintele Calciu, așa, eram la stuf. Ne-a băgat acolo în ghețarul ăla, așa, și că mai cârteam. Și cântindu-se, așa, când a scăpat, s-a dus în America și în America a găsit o carte acolo într-un club și scrie acolo, nimic, nimeni nu te poate apropia de Dumnezeu decât suferința. Și atunci părintele Calciu spune, acum dau seama ce înseamnă suferința. Eu dacă stăteam în mănăstire ani de zile, nu puteam să-mi pătrund în sufletul meu. Nu puteam eu ca să ajung la stadiul ăsta de suferință. Suferința îmi iertă încetatorii care m-au bătut, m-a scuipat în gură. Trăiesc unul din trinșii. La Râmnicu Sărat, Vișenescu m-a bătut, m-a călcat în picioare. Îl iert, l-am iertat. Iert pe toți, pentru că nu a fost... Dumnezeu a încercat poporul nostru românesc. Nu putem să spun că a fost niște călăi. A fost niște roți trimiși de Dumnezeu să ne încerce țărișoara noastră așa, că mulți pune să laudă, dar când treci pe acolo, acolo să vedem că suntem creștini. Suntem creștini de formă și văd eu la Gherla câtă credință, câtă dragoste eram. Ne ajutam unii pe alții, câte unul dacă cădea așa, câte o lingură de fiecare, făceam suplimente și ne ajutam pentru cei căzuți. Astăzi dacă e în stare, să ne ia și țărâna de sub picioare. Și acolo, sigur, s-a făcut versuri, s-a făcut cântări religioase, s-a făcut... Nu eram în biserică, eram în temniță cu trupurile, dar cu sufletele eram așa. Astăzi sunt întemnițat. De ce zic asta? Sunt întemnițat pentru că ce văd, ce aud. Cu câtă dragoste, cu cât eram părintele Mina Dorzei, care îl cunoașteți, mi-a fost coleg de suferință în Balta Mare, nu i-a restit o zi să nu facă Sfânta Liturghie, așa. Și astăzi, cu câtă pasivitate am fost la mormântarea lui, așa, și am spus, părintele mele, ia scoală să vorbește, că o săptămână înainte de a muri, părinte, dar nu vrei să mă vezi, așa, că sunt bolnav, ce-a făcut și adresa, am avut și eu anumite persoane, și în ziua când a murit, m-a anunțat, cineva m-a dus. Era în timpul Sfintei Liturghii. I-am salutat moaștele. Acest e românac, basarabean de origine. Cu cât el a mărturisit pe Hristos în timpul lui Gheorghe Udej, cu cât a scăpat de închisoare și iar a făcut o memorie către Ceaușescu, cât și să dărâmă bisericile. L-a arestat iar pe 25 de ani. Și a scăpat în ziua când s-a dărâmat comunismul. Și mi-a făcut o vizită
și am fost la mormântarea lui, zic, așa, s-a terminat Sfânta Liturghie, am ieșit pe o tribună acolo, a fost preasfințitul Mitropolitul Teofan, episcopul de acolo locul, nu, episcopul din Basarabia, așa, și a vorbit acolo pe tribună. Dar părintele Mira de la spate parcă m-a mânat, m-am gândit că este cineva din deținut, nu știu să-i vorbească, și să-i vorbesc eu un nemernic, un analfabet. Și m-a mânat părintele Mina și m-am trezit pe tribună, nechemat, nepoftit. Și atât am zis. Cine a trecut prin Gherla, prin Aiud, prin Jălava, prin Pitești, prin Balta Mare, a trecut din iad în iad. S-a dat preasfințitul deoparte, s-a pus în scaune și m-a ascultat cu atâta drag. Și a vorbit, părinte Mina, ea mai vorbește, ea mai fă o liturghie. Așa, l-am văzut ziu. Că înainte de a muri, i-a spus la femeia care îl îngrija, părinte, cine să vă vorbească Sfântul voastră, că va veni cineva? Eu m-am gândit că mai este cineva de rândul meu, s-a dus, știți unde-s dus? S-a acolo în cer dus. Dacă mai rămas, a rămas eu, așa oarecum, așa un pribeac, ca să le arăt și lor, nu pe mine, să arăt suferința. Și i-a întrebat un cuvânt, o părintele Mina, prin ce a trecut. Și i-a întrebat părintele Mina, când eram în Balta Mare, la Stuc, așa, mi-a răvărea câte o bucată de fir în urmă, așa de stuc. Îl întorcea înapoi, îl lega cu mâine înapoi și îl punea lungit să smurgă stucul cu dinții. Părintele Mina a fost acela care, el a fost exemplu acolo în delta Dunării, așa. A mai fost preot, dar el a avut curajul să mărturisirii, împărtășirii, educații, neînfricat. Mulți ai dat închisoare, dar depinde cum a intrat. Așa, să vă dau un exemplu de el. Când mergeam, ducea butoiul cu apă la mijlocul bucății, acolo, așa, ca să ajungem să ne potolim. Asta care era, când să ajungem, îl mutea în capul ălalt. Când să ajungem, îl mutea în capul ălalt. Și când trageam înapoi, îl vărsa. Ajungeam cu buzele uscate, așa, istoviți de sete. Așa, și atunci părintele Mina a doua zi, când ne-a scos, acolo, la diga, canal, săpam cu o rând de hârleză doară și țâșnea apa și cu pumnul beam apă. Părintele Mina a săpat și că beam cu pumnul, că e bună apa, așa. Deci, dragii mei, acolo pentru mine a fost cea mai mare fericire. A fost cele mai mari bucurii. Mâine dimineață, dacă va veni o prigoană, să nu vă temeți. Suferința, când vezi pe altul că îl chinuie, îl vezi, măi, intru eu la rând. Te înspăimântă, dar când intri, nu mai simți că ești tu. Ce-a făcut Sfânta Ecaterina când a dus-o la chinuri pe roate? I-a adus cei mai înțelepți, oamenii științe pe timpul acela, ca să o convertească, i-a convertit ea. Pe nevrednicia mea, acolo să închisoarem. Ca așa a spus părinții ăștia, că vom fi duși, nu arestați. Acolo s-a convertit mult. Prin nevrednicia noastră, așa, acolo părintele Ionice, care acolo este la mănăstirea Frăsânei, l-am găsit acolo prăpădit, săracul, Ionice, îl cheamă, ce faci, mai, pentru ce ești arestat? Și că a vrut să trec granița dincolo. Și ce faci? Păi ce să fac? S-a sărut niște rugăciuni de la noi, i-am dat acolo să facă rugăciunile cu paie de mătură pe talpa bocancului și i-am dat acatistul Maicii Domnului, l-am învățat cum să facă așa un timp, așa, și zic că părinților, când ieșim de aici, eram doi călugări, când ies mă fac călugări, te mai faci tu, să fii un bun creștin, măi, băi, Ionele, părinte, așa, și acum l-am îmbărbătat și când ne-am liberat, ca să aud că e la mănăstirea Frăsânei. Dragii mei, am avut o întâlnire acum cu domnul Dan, așa, cu dânsul la Frăsânei, că a fost o întâmplare, nu a fost o întâmplare, a fost un miracol. Eu m-am dus la părintele Valeriu și la părintele Macari la Montioru să mă întâlnesc cu dânsul acolo. Și îmi spune niște creștini, mergem, dar întoarcem înapoi. Bine, eu mi-a părut rău într-un fel. Zic că eu mă duc de Sfântul Ilie ca să mai stau acolo cu dânsul. Hai! Când se mă întorc înapoi, am făcut acatistul tuturor martirilor de închisoare cu părintele Valeri, cu părintele Macare acolo și când se plecăm acasă, la Tecuci, apare Domnul cu Sfintele Moaște de la Aiut.
Și m-am întâmpinat cu ele. Mergi cu noi, părinte. Dragii mei, n-am mâncat, n-am obosit, n-am ostenit și m-am dus cu dânsul. Și am ajuns la Bistrița, am ajuns până la mănăstiri, am ajuns la mănăstirea, ziceți dumneavoastră, Lainici. La Lainici, la mănăstirea Frăsânei, la mănăstirea Horezu. M-a pus preoții acolo să le vorbesc. Așa, de acolo mi-a dus la părintele la Frăsânei. Am avut o întâlnire acolo cu părintele, obosit, imenica mine, dar asta dacă era obosit, așa mititel, a fost o întâlnire dumnezeiască. De ce? M-a plimbat ființele moaște de la Aiut. Ei m-a întărit, ei m-au dus, ei m-a călăuzit, m-a dus. Dacă ei nu mai pot vorbi, și-a spus, mergi cu noi, mă, așa te ajutăm să arată-i poporul că am suferit pentru neamul meu românesc. De acolo am plecat la un pusnic, acolo. Acolo pusnicul ăsta a mers pe serpentin încât mă plichisam. Așa mergeam pe serpentin, mai este, și am mers vreo oră și ceva prin serpentin. Că acolo am întâlnit pe un părinte care îl chema Valerian. Și tot numele meu de Vasile de Botez. Deci și eu îi port numele de Botez Vasile și de călugărie Valerian. Ca să mă întâlnesc exact cu numele, am strânt o putere. Era în timpul rugăciunii, în timpul vecernii. Și citea acolo un călugăr, are așa un călugăr acolo, citea în genunchi, nespurcată, neîntinată, să-mi dă mie cartea. Și am citit, și ne dă nouă stăpâne celor ce merge spre somn, odihnă trupului. Așa că o știam pe de-a rostă, așa, după aceea, tatăl meu la slujba și ne prezentăm. M-am rătușat cu acest părinte, Valerian, așa, nu se poate spune cuvinte și întâlnire am avut. Oare eu m-am dus sau m-a căruzat Sfintele Moaște de la Aiut? Prețuiți-vă, rugați-vă la ei că vin, vă ajută. Cineva a avut un vis și nu putea să iasă din curcături. Și s-a rugat la Sfântul la Părintele Arsenie Boca. Și Părintele Arsenie Boca îi spune că cine mă cheamă, eu vin. Cer încuvințare de la Mântuitorul să-mi dă să vă ajut. Este o maică internată care mi-a spus lucrul ăsta la spitalul militar. Vreau să o întâlnesc mă-n dimineață, să o îmbrățișez, așa. Deci, dragii mei, multe ar fi dispus, s-a scris cărți, așa, nu vreau să vă rețin mult, așa, dar vreau să spun, nu am plâns, n-am lăcrămat, așa, și am ajuns și în București, unde m-a primit un preot cu mare dragoste, așa, cu mare dragoste, acolo, așa, să vă spun câteva cuvinte. Nu vă depărtați de biserică. Biserica noastră ortodoxă este întemeiată pe temelia Sfinților Apostoli, Petru și Pavel. A Sfinților Apostoli. Nu vă depărtați de ea. Părintea Arsenie Boca spune, cine se depărtează de biserica văzută sunt pierduți. Biserica noastră ortodoxă este cea mai frumoasă. Eu am fost cu catolici, cu diferiți oameni, protestanți, evangeliști, jehoviști. Așa, nimic nu este mai scump ca biserica noastră, așa. Tot are, nu ne are și vor veni prea dumneavoastră pe aici, în Brașov, diferiți traficanți. Așa, că Sfântul Apostol Pavel spune, clar, după ducerea mea, știu că va veni în turma lui Hristos ca să răpească pe ucenicii mei din adevărata biserică. Nu vă depărtați, ascultați preoții care sunt așa, sunt cu mari daruri. Preotul este cel la care te botează, te conună, îți face slujbe, te botează, îți face desegări, după mormântare, la proscomedii, pomenește acolo. Biserica noastră ortodoxă are cel mai mare tezaur. Cel mai mare tezaur. Iubiți-vă preoții, n-ascultați traficanți de cea care vin, așa, în numele lor și în numele lui Hristos. Ca să le meargă lor bine, își fac vile, își fac așa, nu. Să fiți foarte atenți, și aici în Brașov sunt unii care au aruncat, s-au dus după unii care i-au corupt.
Să nu vă depărtați! Stați alături de biserica noastră ortodoxă, țămoși, care a dat martiri, mucerici. Vă rog, din suflet! Eu am făcut atâta închisoare și am fost acolo episcop catolic. Hai măi, pentru că ai să suferi din partea bisericii ortodoxe, mergi la noi. Deci niciodată. Eu nu caut omul când deși m-a pregonit preotul, când deși m-a pregonit ateu. Nu, nu trebuie să căutăm în suferință unde trebuie să căutăm persoana când deși mamă de la mamă, de la tată, de la frate. Indiferent de unde vine suferința, noi trebuie să o primim cu o mare dragoste. Suferința este aceea care încununează. Cel mai apropiat este când ești în suferință. Eu l-am găsit pe Dumnezeu acolo. Este niște versuri acolo unde spune așa. Și că așa, nu-mi vine acum aminte. Cine l-a pierdut pe Dumnezeu, îl poate. O, ce scump pentru noi suferința care ne apropie de Creatorul nostru Dumnezeu. O, cât de scump era prin celulii scris pe ciment. Cine l-a pierdut pe Dumnezeu, îl poate găsi aici. Mi-aduc aminte de un preot care nu se mai putea face normele, sărăcuțul cu tare, așa, și dormeam în bac, cu adicopostul, unii și alții, ca așa și din nisip. Așa, eram fericiți, așa. Și preotul ăsta săracul, istovit, era din București, Angiu, îi spune numele, așa, și făceam normele. I-am făcut gropa de unde luam pământul, l-am îndepozit acolo, că era un zer puternic, și când se dea, ca să ne coloneze, să ne ducă la colonie 12 km din braț, 12, întors, făceam 24 de km pe zi. Mâncarea era un poronic de ciorbă, varză murată cu arpăcaș de cai. Mâncai și când s-a făcut adunarea numărătoarea, lipsește unul. Domnul, nu, a vrut să-i vădeze. L-a luat, l-a dus în colonie, ne-a băgat în bac și pe acest preot l-a pus să curăță cartofi cu perea goară numai înțelot. Un ger puter l-a găsit dimineața când se ieșând din bac înghețat. L-a ținut 3 zile pentru teroare și comandantul, unul era Cornățanu, luată și-a aruncat în înghiolul ăla. L-a aruncat într-un înghiol, l-am văzut vreo 3 zile cum ar mânca peștii. Dragii mei, toți acei care au fost tată în tunericul celor fără de Dumnezeu, tineri, bătrâni, copii, mami, soții, sunt martirii neamul nostru românesc, care prin jertfa lor ne-au adus și ne-au deschis bisericile, s-a zădit pe urma lor biserici troiți pe la toate, răspunii. Cum le prețuim noi astăzi? Ce prin o să aducem noi astăzi? Vă rog, sunteți o unitate aici. Învățați copiii dumneavoastră. Dacă școala, biserica, nu-și face datoria, noi suntem. De ce astăzi bisericii sunt goare? Eu sunt din partea Galatului. Avem 4 biserici, dacă le, nu se umple, dacă le adun din toate, nu se umple o biserică. Numai bătrâni. De ce zic eu, sația sărașii cum vin hemesiți, țăriți-o de biserică, ajutați-vă preoții, cinstiți-le darul. Să știți un lucru, părintele Arsenie Boca spunea așa, ori un preot păcătos, nevrednic, ori un preot sfânt, când a făcut-o așa, s-a sfințit apa. Nu luați defectele, luați-le darul lor. Nu vă depărtați, nu vă rupeți. Noi suntem preoții, episcopii, suntem oglinzile dumneavoastră, care vede pe Dumnezeu. Folosiți-vă de darul lor. Cât mai este ziul. Vedem ce prăpădie e pe pământ. S-au amestecat popoarele. S-au încrucișat popoarele. Am nepoți care s-au luat nevestele și s-au luat altele. Cu turcoaice, cu engleze. Ei altfel cu altele. S-au amestecat limbile pe pământ. E jalarie.
Plânge cerul și pământul. Plânge României sub picioarele noastre. 30 de milioane de copii avortați. Mai rău ca crima. Învățați-vă copiii, învățați-vă tineretii, tineretul. Să nu mai facă acest fragil. Strigă la Dumnezeu. Știți cum strigă? Citiți în Apocalipsă, acolo, când spune: până când, Doamne, până când rarți și nu răsplătești sângele nostru? Știți ce spune Mântuitorul? Așteptați că mai este un număr de tovară și fratei voștri care vin din necazul cel mare și voi da dreapta răsplătirii. Oare cum trebuie să stăm noi? Eu stau pe pat și mă zvârcoresc din neamul meu, din neamurile mele, din Doamne, fă o minune! Nu, să vă mai rog încă un lucru, nu mai umblați după minuni. Că minuni, că se face coro minuni, că se face din coro minuni, vă arătați preoții dumneavoastră, așa? Și, nu, minunile cele mai mari, de aici, din Brașovul dumneavoastră. A venit câteva persoane ce că am venit la Părintele Valerian că face minuni. Eu văruiam pe acolo, făceam, nu m-a cunoscut. Dar ce minuni face? Că am auzit că face minuni. Și întreb eu pe una: măi, femeie, câți copii ai? Și că unul mă bate și mă bate, părinte. Dar avorturi câte ai? Păi am, nu mai știu numărul. Aia vă bate. Da? Alta cu alte viciuri. Minunile cele mai mari care ați văzut dumneavoastră, le vedeți? Schimbarea vieții. Sfântul Ioan Gură de Aur spune: nu umblați după minuni. Minuna este să schimbi felul tău de viață. Diavolul nu se teme că păcătuiești, nu se teme că faci. Se teme de hotărâri de a nu mai face. Eu când am plecat, și vreau să mă scurtez ca să-i dau și Domnul un cuvânt. Când am vrut să mă duc la mănăstire, i-am șoptit mamii mele: mamă, eu mă duc la mănăstire. Când a auzit mama, vai de mine, să duc la locutare care are 8. Noi am fost șase frați, 3 morți și 3 trăiam, 2 băieți și o fată. Când am auzit pulsul mamei, m-am dus la mănăstirea Vladimirești, care ați auzit, unde era Părintele Ioan, care și-a dat sfârșitul la mănăstirea Recea. Acolo când m-am dus, era chiar în 1949, și minte momentul ăsta. Acolo era cerătoria lui Părintele Ioan. Acolo era preasfântitul Nicolae Popovici, părintele Arsenie Boca, profesorul lui Părintele Ioan Florea Mureșanu, care s-a săvârșit la iud, așa, părintele Nildo Robanțu și alții. Și mulțimea aceea, cum era vreo 25.000 de suflete care scârția trenurile ducându-se acolo. Când s-a dus vestea până în Moscova, ce acolo a mănăstirea asta, că scârții trenurile acolo. Și acolo, în mulțimea mare, a strigat: părinților, vreau să vă spun ceva. Dar părinții Arsenie Boca, părinții Ioan, vrei să te faci călugăr? Și duci la mănăstirea asta, Hastru, unde m-am călugărit eu. Atât mi-a trebuit. Am stat la preoții, am văzut acolo minim cum preasfântitul Nicolae Popovici, după ce l-a preoțit, i-a spus așa: te pun conducător peste aceste fecioare, erau 300, să le fii ca o tată, ca o mamă, ca un frate. Ai binecuvântează, așa, a vorbit Maica Mihaila, Părintele Florea Mureșanu și am plecat. Pe jos nu erau mașini pe timpul ăla. 40 km mergeam cu voaie. Se lăsau, aruncau și tabacul, aruncau și tabacherile, toți vindecau. A transformat căldare de rachiu în cazare. A transformat, dacă lăsa mănăstirea asta, era astăzi acolo mii de fecioare.
S-a năpostit fiara răsăritană asupra acestei mănăstiri, asupra, ca după în 60 a venit Sudermonul Alarant. A postit, ne-a băgat în dubie, ne-a dus închisori. Așa, maicării pe acasă și ca să stea 40 de ani, 300 de maici fecioare sub 30 de ani în lume. Cine le-a întreținut? Le-a întreținut părintele Ioan de la Gherla prin epistolii, prin diferite. Nu i-a ales unul părintele Ioan, Iovan, o zi să nu facă sfântă liturghie. Care a fost la mormântarea lui părintele Ioan la Recea? Ridicați degetul. N-a fost nimeni, nu? Acolo. A fost preasfințitul Bartolomeu Ananie, care am băut un pahar cu el la Aiut. I-a trăit un cuvânt așa. Zică, ce am făcut noi când a fost prigoana? Am dat mâna cu Pilat. Ce a făcut părintele Ioan? A dat mâna cu moartea. Nu i-a lipsit zi să nu facă Sfânta Liturghie. Și când a dat așa, i-a căzut fetul în predică. Am băut un pahar la Aiut cu el 8 luni. M-a învățat niște versuri pe talpa Bocancul cu paie de mătură. Acolo. Părintele Ioan de acolo l-a dus la Gherla. La Gherla a trăit acolo pentru că l-a prins că face Sfânta Liturghie, l-a terorizat. L-a băgat într-o celulă părăsită. Acolo și-a vrut o instricție. Eu eram a treia celulă acolo și a vrut o inspecție la București. S-a spus așa. Când a ajuns la celulă lui părintele Ioan, comandantul de acolo l-a ocolit. Că s-a făcut abuzuri multe. Și atunci inspecția, dă drum aici! L-a găsit pe părintele în lac de sânge. Și spune, eu auzeam, că acolo am învățat morți și auzeam. Duceți mai decât la Văcărești, unde era închisoarea Văcărești, acum și eu am stat în Văcărești, acolo, Văca s-a demorat, așa, numai decât, puneți duba și l-a dus la Văcărești. Acolo pe rogoșină părintele Ioan, la razele soarelui, stătea cu o coastă care puroiaș cu două frânte. Și de acolo scria. Și-a scris o scrisoare afară, la maici, unde erau toate împrăștiate prin diferite locuri de la, în comuna lor natare. Și scrie o scrisoare așa. Dragii mei, bobul de griu, de nu va muri, roade nu va da. Bobul de griu de la Vladimirești, iată-l căzut. Va putezeu în timp, dar va câștiga țara pe rugăciuni și chinul și jertfă. Păstrați cele 5 puncte. Punctul 1. Neumblarea pe lume fără rost. Abținerea de la carne și băuturi până la refacerea mănăstirii. Că acolo la dinerția era fără carne, fără băuturi, de împărtășa în fiecare zi. De ce zic asta? Pentru că la Vladimirești acolo veneau diferiți preoți, dădea canoane mari și maicuța, Maica Veronica s-a dus la Părintele Arsenie Boca. Și Părintele Arsenie Boca a cerut Maica să le dea un duhovnic. Și Părintele Arsenie Boca a spus așa, îți dau un munte, dar n-a crescut încă și ți-l dau. Ca după 2 ani a trecut pe Părintele Ioan. A început activitatea, cum a spus, că vrea cu mine, o arestat. Deci, continuă în continuare în această scrisoare. Punctul 2, punctul 3. Nelepădarea uniformă pe lepădarea uniformă de vânt și alte lepădări. Eu am 3 rânduri de uniforme. Am o uniformă în Tecuci, una la Galați, una la Focșani. Punctul 4. Mărturisirea lui Hristos. Și punctul 5, fiți demni și jertfa. Mi-i dor de voi toate. Ah, Maica Domnului Potorița și sunt dor. Iert, rugați-vă pentru cei ce ne-a băgat în temniță. Mi-i dor de voi toate. Ah, Maica Domnului Potorița și dor, al vostru fiu duhovnicesc, Ieromanacul Ioan. Dragii mei,
Această epistolă care Sfântul Apostol Pavel și Petru au ajuns la sobor și a ținut toate demnitatele. Când s-a deschis mănăstirea, le-au adus cum adună cosca sub taripi. Și era în țară cuții când au venit dermonul să-i dați săracii, că spunea părintea Seliboca, va veni un dermon mare când a trecut pe la noi în 1953 scapat de la canal. Și mulți se vor lepăda, nu de cele trupești, ci de împărăția mea. Și vedem ce a urmat, cât o mai rezistat la această prigoană sărăcuții. Chiar în comuna mea am avut la părintele Cleopa vreo 20 de băieți trimași de părintean călugăriți, sărașii, că da peste cap. Eu nu mă laud, poate că și eu eram ca ei, dar demnitul a avut de grijă, m-a ținut acolo sub grate ca un câine rău. Nu mă pot lăuda. Nu. Îi compătimesc. Așa. Și de aceea, dragii mei, văd cu cât drag ascultați. Vă iubesc. Îmi sunteți scumpi. Sunteți hrana mea. Sunteți un dilemul meu care înturnați în candela mea. Ca să nu se stângă, că și eu sunt în vazurile lumii acolo. Mi-am făcut și eu, m-am dus pe colo, pe colo. Am văzut că numai la bătrânețele mele cu 6 operații, m-am dus la mănăstirea Cetățuia, și că te primim aici, dar uite care-i treaba. Numai te punem să faci o așa, și am zis, Doamne. Și am ascultat cuvântul lui părintele Arsenie Boca, că în timpul prigoanei s-au făcut niște călugării clandestine cu părintea Arsenie Boca, cu părintele Ioan Iovan, chiar și pe în București, și mi-a spus așa, bă, tu nu vei fi o apă stătătoare, vei fi o apă mergătoare. Când o apă stătătoare, toate moluștele s-adună acolo și vei aduce suflete. N-am dat importanță. Chiar acum călugări mi-a spus, bă, dar știi și tu mai spus că a fost, și că ai și un brâu de aur care vei lega multe suflete. Eu n-am dat importanță. Și le văd cum, și vezi, noi ne vom duce și vei fi pe tribună cu noi. Și acum văd și am zis, Doamne, cum n-am sorbit eu acele cuvinte ca Luca și Cleopa când îmi vorbea pe cale. Deci, dragii mei, așa zic, văd că este un părinte aici, așa, spune tuturor din bucuriile pe care le-am trecut. Dați-le celor ca rândunica la pui, așa, că am ajuns așa de decăzuți în această libertate, decăzuți sufletește, când pe timpul prigoanei erau mai plini bisericii, cu toată prigoana care era. Acum, în timpul libertății, am un vecin lângă mine acolo de Paști, a plantat varza și a spus, măi, ticălosule, mă, de Paști, nu te împinge nimeni să treci, că dacă nu mănânc azi, păi bine, măi, așa, și a plantat varza. Dragii mei, când s-o scoată, ai cheltuit acolo bani. A venit în nor la noi, la Galați, acolo, o apă. Eu am scăpat, că am mai pus sal din asta. Eu neacat toată varza, de milioane s-a pierdut. Și m-am dus să-i dă-mi o varză. Măi, că păi nu mai este bună, că o neacat-o. Tu și ți-am spus. Va avea cineva răspuns la dreapta judecată să spună, Doamne, n-am știut că făceam. Va avea cineva răspuns la dreapta judecată, dumneavoastră, când ați știut, mi-a trecut acolo un călugăr, dar nu v-a sunat preoții, dar prin televizor, prin internet, n-ați văzut că spune că sfârșitul nu va veni până când nu se va propovădui Evanghelia la toate neamurile. La toate neamurile acum aud cuvântul lui Dumnezeu și stăm pasivi. Ne bate Dumnezeu, ne-a bătut Moldova noastră cu apii, nu vedem. În 70, când am fost arestat a doua oară, ne-a dus la Sibiu, acolo. Acolo ce am întâmpinat a fost apa de 8-9 metri,
care sunteți vanietate, știți acolo. Ce am văzut? Ne-a bătut cu ape, ne-a bătut cu cutremur, când a fost, m-a întâmpinat în 70, când a fost cutremurul ala mare, am vrut ala în București, dar mate clădirile morți. În ceasul în care ne gândim să nu știm, Fiul omului va veni. Să-mi ții cum îi va găsi, în aceea ne va judeca. Că va spune toată lumea pace, pace, va veni peste voi perzarea. Și credeți că stă așa? Diavolul acum este mai puternic ca pe timpul comunismului. E în chipul luminii. Luați aminte cei care veți urechi și ochi. Ne-a dat drumul. Băi, le dăm drumul, că facem ucenici. Le dăm drumul și le dăm și biserici și pe altă parte îi prindem noi. Tineretul nostru e cu televizorul și cu internetul. Culege numai și spurcat din Occident. Stadioanele pline, teatrele pline, așa, și bisericele așa. Și așa că Dumnezeu și Măicuța Domnului să vă binecuvinteze, să vă dea har peste har, să nu vă temiți că sunteți puțini. Puțini a luat de-o peste toată frământătura. Știți dumneavoastră, bunicii noastre, cu un pic de țaică, frământa toată covata și făcea cozana și așa de frumos. Mântuitorul a ales doi pe apostoli. A încreștinat toată omenirea. Așa spunea părintele Senipoca, așa, așa vă spun și eu, că spunea, și închei cu asta, că țara românească va fi salvată prin eroismul unor suflete care va da ca probă prigonitorilor, după aceea martirajului. Și prin ei va aduce și pe cei care nu a crezut. Dumneavoastră știți că noi, 40 de călugări, dacă ne-am pânzit prin chisori, s-au înființat 40 de mănăstiri. Dacă am fost demn, a fost o dâră de lumină. S-a recrutat acolo și a venit schimbat cu viața lor. Părintele Mina Dorzei a botezat un evreu. Nu i-a arestat, nu-l boteza. Eu dacă nu-mi trezeam pe acolo, părintele Ionice, nu era părintele Ionice la Frăsânezi, care face cinste monahismului. Am avut o întâlnire, părinte, acolo cu el. Mi-a adus mulțumiri. Mulțumiri ți-a adus și Dumnezeu. Deci, Dumnezeu face cu puțin. Nu te teme turmă mică, că Dumnezeu face minuni. Așa. Eu nu mă tem de moarte. Mă tem de veșnicia ei. Și de asta spun, părintele Ioan, care a trecut prin toate aceste suferințe, așa, s-a scăpat, mama mea care nu m-a iertat, nu vreau să te văd, am fugit, nici călugăria mea n-a venit, și Dumnezeu care este milostiv și bun, drept, i-a luat pe tata doi tineri s-au murit. Din clipa aia s-a întors mama mea. Am venit acasă la mormântare pe 7 zile. N-am plâns. Și beata mama a mea plângea. Fratele meu l-a arestat că nu se trece în colectiv. Și că mamă, nu mai am lacrimi. Îi făcea autopsia lui tatăl meu, criminalii legați. L-am mormântat și am plecat. Mama mea m-a arestat, mama mea cu și inima a rămas. Eu arestat, mă aflam la Galați și fratele meu la Focșani. Și inima de mamă. Și zic asta, mama mă tare că m-a liberat. Ierți criminalii,
Mamă, parcă nu i-aș ierta. Mamă, mă tale, ești pe patul, pe patul de moarte. Trăiește criminalii, unul din pat. Vrei să iert? Îi iert, mamă. Și m-am dus la unul din ei, care a dat cu cuțitul în inimă, l-a omorât pe loc. Măi, Vasile, știi la ce am venit? Spune, părinte, spune. Am venit din clipa asta, ești iertat întreaga familie. Părinte, e 3 săptămâni trimit nevasta ca să mă iertați. Unde să mă duc, măi? La omul care l-ai omorât. Iată că am venit eu. Mi-a povestit că părinte a omorât om nevinovat. Iată, v-ați mărturisit? Da. Unde? La Vladmărești, la părintele Ioan. Ai făcut canonul? Da. Și cel care dă cu sabia era tăiat că făcea pe un furtun materiile ficale. Așa. L-am iertat, a plâns, m-am pus în genunchi, am plâns și eu. Și după 3 zile a murit. Și mama mea a murit de buna vestirii, țara. Și am zis așa, mă duc la părintele Ioan și spui că a murit mama mea. Cât tare l-a mai iubit eu părintele Ioan, când a scăpat de închisoare, eu sărutat ranele de la picioare lui părintele Ioan. Și părintele Ioan n-a permis. Și mama mea i-a adus-o în legeam cu apă, de l-a spălat pe picioare. Și părintele Ioan n-a permis. Părinte, lasă-mă să spăl picioarele. Și când m-am dus la părintele Ioan, suja în București, la mănăstirea Prombuita. Părinte Ioan, mama mea, e pe masă. S-a sculat în picioare și a spus, când o îngropi? Părinte, mâine dimineață, de bună vestire. Mamă ta are o trecere mare în fața lui Dumnezeu că a iertat criminalii. Să spui la preoți să-i faci mâncare de pește. Părinte, e a doua zi din... Are niște care de la mine să spui tu. Așa am făcut. M-a prins în brațe, a făcut liturghie și am venit acasă, i-a luat. Am venit acasă și am chemat 5 preoți la moartea mamei mele. I-am ținut-o cuvânt și a venit susurorile criminalului. A ascultat, i-a ținut o predică preotul respectiv, așa, și a avut o mormântare, așa. Iată cine a fost părintele Ioan care te vedea clar ca în televizor. Suferința a dat un dar. Eu mult vin la mine, dar mă mutilez, nu pot să vorbesc nimic. Dar vorbesc și am o pisică, o iau în braț și vorbesc cu ea. V-am arătat cu pandra aici. Dar părinte, vorbește ceva. Păi ce vă vorbesc? Tăcerea mea nu vă vorbește? Și pleacă. Vine cât cineva cu inimă curată, așa îmi scoate niște cuvinte pe care mă uimesc și eu. Deci așa dumneavoastră îmi scoateți niște cuvinte rupte din grădina Maicii Domnului, din sufletul meu. Legați-le bine în sufletele dumneavoastră și duceți-le și la fiii dumneavoastră, la nepoții dumneavoastră, câteva cuvinte, că săracii sunt flămânzi, se hrănește cu alții, cu altă hrană otrăvitoare. Așa. Cinstiți Sfintele Moaște. Eu am corupt de la aventiști. A venit într-o comună până să vină preasfințitul, la ora 10 m-am dus la o biserică aventistă. M-a primit cu toată dragostea, cu tare, m-a lăsat și m-a ridicat. Îmi place foarte frumos că era dumneavoastră aici, dar un lucru nu-mi place. Unii sunt sfinți de aici, păi că noi ne închinăm la idoli, la lemn. Păi cum? Și am spus minunea cu viața Paraschiva. Într-o mine când eram, am lucrat de Paști, chiar ai propus. Și de cu viața Paraschiva n-am mai lucrat. Aveam echipă după mine. M-a băgat la neagră, la carcere, la ora 10 eu carbonizat. Am spune ofițerul, că ai știut ceva? Zic, nu.
tot i-a carbonizat. S-a dus cuiva să facă schivă, când scăp la tine vin. Și la ea m-am dus, le-am spus lucrul ăsta. Că, hai, ieși afară. Și am corupt de acolo, din comuna mea, alăturea. Am corupt. Deci, dragii mei, biserica noastră ortodoxă face minuni. Sfintele moaște face minuni. Sfintele moaște care le-a purtat de la ei s-a făcut minuni. Vă vorbesc de Domnul. S-a făcut minuni. Minuni s-a făcut cu mine, cum m-a purtat cu Sfintele moaște până m-am dus. S-a făcut minuni. Și vreți. Celalte, ceau. N-au nimic. Vorbește foarte frumos. La ureche vorbește frumos, să vă lingușească. La mine vine doi iehoviști. Am stat cu ei, părinții închisoare. Și nu știu ce sunt eu. Și am pus să spună cu tare și ne-am pus numai trei întrebări. A plecat cu coada între vinii. În Rusia, patriarhul și conducerea de acord din Rusia le-a interzis cu desăvârșirii, că s-a mulțit așa de mult, sunt vreo 7.000, foarte periculoși, și societății și bisericii. Foarte periculoși, am stat cu închisoare. Așa. De ce? Biserica noastră are minuni. Mergeți în Grecia, mergeți unde cum, mergeți la moaștere Sfinților, aici la noi în România. Așa, închinați-vă, rugați-vă, nu vă depărtați de biserică. Biserica noastră s-a cădit pe jertfi. Împărtășiți-vă, mărturisiți-vă cât mai des. Sfânta Împărtășanie este cela care spune Mântuitorul. Cel ce mănâncă trupul meu și bea sângele meu are viață veșnică. Cel ce nu mănâncă trupul meu, nu are viață în el. Vedem o viață cam bolnavă, că s-a rărit în creștinismul nostru, s-a rărit Sfânta Împărtășanie. Venim la biserică, dar stăm. Sfântul Ioan Gură de Aur spune așa, că a chemat toată suita la o masă și a făcut masă. Și unul din sfinți spunea că se împărtășesc mai des, că gândurile, dacă sunt gânduri ca și făcute, așa dacă ai gândit rău. Și atunci Sfântul Ioan Gură de Aur a făcut o masă, a pus acoperiș pe ea și le-a chemat pe toți. A făcut rugăciune, a stat de vorbă și le-a spus. Și că gata, hai să facem mulțumirea că am mâncat. Și unii din ierarhi pe temoșe, păi am mâncat, că așa e și cu gândul și cu toate, cu tare. Și trebuie să fim realiști, să fim cât mai des cu Sfânta Împărtășanie. Sfântul Ioan Gură de Aur, spune clar, el a fost foarte darnic în Sfânta Taină, că suntem nevrednici. Sfântul Ioan Gură de Aur spune și o buză nu este vrednică. De așa când te împărtășești la un an, la doi, ești vrednic, te deparasezi de tot trecutul tău și mergi la potir, mergi la preu și ceri Sfânta Împărtășanie. Și cu tremur și drăși când ai terminat-o cu trecutul. Părintele Ioan când l-a arestat, a trânt-o un cuvânt la maici și le-a spus așa, a fost la această ședință când a spus Părintele Ioan, păstrați unitatea. Unitatea este mai presus ca fecioria. Acum lumea întreagă este dezbinare. În biserici, peste tot, în parlamente, în școli, în tribunale, în casa dumneavoastră, în soțiile dumneavoastră, asta este arma lui cea mai puternică. Cele mai puternice arme de a nu vorbi despre Dumnezeu și dezbinare. Așa îmi spunea mie la închete, mai îți dăm drumul, dar nu mai vorbești de Dumnezeu. Poți să te faci patriarh acasă, te treci în colectiv, te căsătorești, termin cu poveștere popilor, așa. Și am spus, m-a ridicat. Eu sunt român, sunt creștin, am sub lapte de mamă creștină, nu-mi trădesc credința și neamul meu. Mi-a dat drumul,
caracterizare și m-au arestat din nou. Am făcut călugării cu Părinte Arseniu și în București cu Părinte Ioan, ne-au prins și ne-au arestat din nou. 4 arestări. La urmă cu domiciliu obligatoriu în comuna mea. Ziua munci, noaptea controle. Dragii mei, închei cu niște versuri. N-au reușit să mă înconvoie, chiar dacă eram prin frig, prin ploaie. Mai tânăr verde sunt acum și crucea-mi duc pe-al meu drum. N-au reușit să mă înconvoie. Am simțit mâna măicuții Domnului, cum m-au ocrotit. Știu că am dușmani mulți, dar am și suflete curate care mă iubește cu atâta sfințenie, încât mă închin la lor, la picioarele lor. Că spunea Părinte Arseniu Boca, bă, dacă vei fi treaz, pe mulți vei face sfinți. De unii știu eu că între dumneavoastră nu sunt și sfinți. Să vă faceți sfinți și fiii dumneavoastră. Eu sunt o unealtă care arunc sămânța lui Dumnezeu. Dumnezeu, Sfinții Apostoli, a fost 12. Cine l-a mărturisit mai cu foc? Sfântul Apostol Petru, care s-a lepădat, și Sfântul Apostol Pavel, care prigonea biserica. Ei sunt cu cruci roșii, ceilalți care au fost curați, sunt Ioan Evanghelistul și toți, sunt cruci neagră. Așa și eu zic, sunt un prigonitor, am prigonit credința mea, n-am fost demn, așa să zic așa, dar vreau să mântuiesc neamul meu. Când am plecat la mănăstire, am zis, domnule, vreau să fiu ucenic, citiți-mă o carte eu. Că cei care mor pentru Hristos nu mai are vamă direct în brațul Dumnezeu. Este un părinte aici, la proscomedii întâi se pomenește mucenicii, după aceea cu vioșii, puznici, ierarhii. Doresc, n-am rămas eu acolo cu părintele Ilir, cu care ați zărfit pe închisoare, am scăpat. Dar poate Dumnezeu am învățat și mie să-mi va da o haină albă a muceniciei, că am pătimit poate mai mult ca ei. În constrâns, să auzi și nu vezi, să mănânci și nu vrei, să auzi toate porcăriile, sunt în spatele unei școli, mă îngrozesc. Și este poate și pentru mine o mucenicie albă și poate vine și o zi, să-mi dau viața pentru Hristos, iar dumneavoastră s-o dați dumneavoastră pentru Hristos. Eu îmi dau viața pentru dumneavoastră, iar dumneavoastră s-o dați pentru Hristos. Și închei și eu cu niște versuri din Aiud, recitate și făcute de preasfințitul Vartolomeu Anania. Cu paie de mături pe talpa bocancului, mai dau un veț, o învăț. În ziua întâia de Crăciun, de Paște, am învățat-o. Măi, ai învățat-o, mă? Să vă spun, chiar era de Paște. Undeva într-o grădină, un mormânt singuratic, în jurul liniște, înversunata ură biruiseră iubirea. Cel ce scula morții din morminte era închis sub piatra rece și grea a unui mormânt. Farisei și cărturarii mai mari preoților al prinseseră pe Iisus credeau că-l zdrobiseră. Ucenicii și prietenii lui Iisus stăteau ascunși și stăinuiau lacrimile și curgea din ochii lor, brăzându-le chipuri îndurerate, așteptau. S-aduceau aminte de cuvintele spuse de Iisus, s-agățau de ele cu toată puterea, cum s-agață cel rămas în valuri de barca izbăvitoare.
Mulți se cătănaseră în credința lor, dar dragostea pentru Hristos Domnul le rămăsese încă nezdruncinată. Erau însă câteva suflete stăpânite de o credință, mai ales acele două Marii. Maica Domnului trăia mai departe patimile Fiului Său. Fiecare strigăt, fiecare suspin al lui Iisus răsuna în sufletul Său îndurerat. Toată ființa Sfintei Fecioarei nu mai rămăcăsese decât ecoul prelungit al patimilor Mântuitorului. În suflet răsuna apropiat de Domnul lezultimă furtun de îndoieri, de îndurerare, dar se nădejde. În grădina Ghețiman s-a făcut tăcere și în lumea întreagă ura osânditorilor nu s-a liniștit. Dumneavoastră, care mi-ați dat prilejul cu moaștele de la Iud, care a mâncat o pâine dulce cu dânsii și m-ați întâmpinat la mănăstirea Montioru, vă rog să spuneți dumneavoastră că Dumnezeu m-a purtat, mi-a deschis o ușă, că dacă nu erați, eu n-ajungeam aici, n-ajungeam pe la atâtea mănăstiri, dar spun și eu acum, mi-a spus părintele Arsenie Boca, și spune, băi, îți voi da oameni, măi. Unii mă trimit, un alfabet, îți voi da. Mi-a dat oameni, dintre care acest om, așa, prinde o jertfă, așa, va fi în rândul martirilor, că mi-a dat prilejul să mărturisesc martirii de la Hristos, care s-au jertfit pe la Iud, Jelava, Balta Mare. Așa, mi-a dat prilejul să văd moaștele în brațele mele. Ei m-au întărit. Mi-a dat, când m-am despărțit din București, o cutioară și icoana, vă rog să mi-a arătat, să mi-a dat aceste sfinte moaște și cu icoana martirilor care am făcut închisoare cu ei. Și am venit acasă. Eu, când am venit, icoana trebuia rămasă la gaza unde am tras eu. Dar din neștiință am luat această icoană. Și icoana a făcut minuni. Icoana am luat-o eu. Am pus-o pe masă ca să mă sune cineva ce faci cu icoana, unde umblă icoana? Un preot din București, părintele Gheorghe, parcă așa îi spune, așa? Și am spus, părinte, fii liniștit, icoana la mine. De ce a venit icoana după mine, dragii mei? Acolo erau și care am murit cu mine în temniță, care am făcut un pahar, care am băut un pahar cu ei prin temniță. Și a venit după mine. Și i-am spus acestui preot, părinte, fii liniștit că icoana va fi înapoi la sfinția voastră. Și acum, cum să fac să o trimit? Părinte, fiți liniștit că va fi icoana de sărbători acasă, la sfinția voastră. A venit la mine suflete, s-a închinat la aceste sfinte moaște care au făcut și minuni, mă închin lor, ei m-a întărit. Și cred că anii mei de 90 de ani, eu mă întărește ei. Le-am simțit puterea. Am simțit o schimbare la mănăstirea Motioru când m-am atins de moaștele lor. O schimbare a vieții mele. M-a făcut o trâmbiță să trâmbițez. Și de acolo nu mai poate trâmbița. Și până la urmă că s-i trimat icoana. Cum s-i trimat icoana? Părinte, va ajunge icoana la sfinția voastră. Și mă sună doamne care am fost dânsa. Vine fratele meu prin Tecuci și te rog, ia icoana și o duci. Așa am făcut. Mă întâlnesc, îi dau icoana și a plecat icoana cu gândul că o să ajungă din sărbătoare acolo pe Iconostas. Fratele
s-a dus la Constanța până atunci și nu a ajuns icoana. Când am zis eu. Și a ajuns mai târziu cu 2-3 zile. Oare a fost ceva întâmplător? A fost ceva minunat, cum spune. Minunat este Dumnezeu într-o Sfinții Săi. Așa. Așa că, dragii mei, dânsul îi dau un cuvânt să vorbească dânsul teologic, așa v-am vorbit, cu mintea mea săracă, dar cu inima înflăcărată. Să știți că și e o minte luminată fără o inimă înflăcărată, e ca un copil născut orb. Deci, eu v-am vorbit din inima mea, din sufletul meu, a citit cărți, știți, prin ce s-a trecut, că dacă ar fi zile și nopți, nu o să te ai venit cuvântul Dumnezeu și dându-l să încheie cu tot ce s-a întâmplat teologic, să întărească și închei cu lucrurile astea. Nu vă depărtați de biserică, iubiți preoții, mărturisiți-vă cât mai des, împărtășiți-vă cât mai des, chemați preoții care sunt bolnavi în casele dumneavoastră, faceți Sfântul Maslu, un gând din cuntul de lemn și credința lor va mântui pe cel păcătos totdeauna în veci. Amin. Vă rog. Cei care se grăbesc pot să plece, întrucât nu știu cât de scurt sau lung va fi cuvântul meu. Vă mărturisesc că sunt foarte emoționat, pentru că l-am întâlnit pe părintele destul de curând și părintele a zis cum a văzut lucrurile, eu vă spun cum le-am trăit eu. Părintele Iosif Pârgu voia să se facă un film. Dacă vorbesc mai tare, se aude? Da? Bun. Atunci trebuie să așa. E mai simplu așa. Se aude mai bine acum? Da. Bine. Părintele Iustin vrea să facem un film despre Sfinții Închisorilor. Cu vreo 10 ani în urmă. Numai că pe vremea aceea mi se părea un lucru foarte ciudat, cum eu să ies din viața mea de scriitor, de om care ține conferințe, să mă ocup de filme, părea ceva efectiv science fiction. Și acum regret că nu l-am ascultat pe părintele Iustin, pentru că am fi avut un film artistic despre Sfinții Închisorilor. S-au mai făcut filme despre pătimirea din perioada comunistă. Cert e că nu cu multe zile în urmă, cred că sunt 2 săptămâni sau 3 săptămâni de când m-am cunoscut în jur de Sfântul Ilie oricum, m-am dus la Schitla Muntiuru, vrând să iau binecuvântare pentru a face un film artistic despre Sfinții Închisorilor. Vreau să fac un pateric al temnițelor, ecranizat astfel încât jertfa și mesajul celor care au pătimit în perioada comunistă să ajungă la tinerii din ziua de astăzi care se droghează cu Instagram, Facebook și alte rețele de socializare. Și mă întrebam, oare ce întâmplări ar trebui să selectez? Pentru că, deși e multă vreme de când am lansat această sintagmă, patericul temnițelor, am scris chiar și un text legat de acest subiect, l-a preluat un părinte, o semnasem textul, Valeriu Oprișan, ca să se înțeleagă că e o mărturie comună de la Valeriu Gafen cu Costea Căprian și la Sfinția Închisorilor. Dar părintele respectiv nu observase că era la pagina de poezie a unei reviste și a crezut că e o întâmplare reală, cu cum înflorește o din temniță o catedrală. Ei bine, gândindu-mă ani de zile la patericul temnițelor, chiar înainte să-l cunosc pe părintele Valerian, mă gândeam, oare nu cumva părintele Timbru v-a făcut o confuzie atunci când povestea întâmplarea de la Stuf, știți, când era frig, de Sfinții Trei Rari și a pus să intre în apă, cum a povestit părintele Valerian? Dacă nu, părintele Ilie este cel care i-a îndemnat pe deținut să intre în apă. Și fiind la Muntiuru pentru binecuvântare, văd că iese un părinte, se uită ceva la mine, îmi spune ceva. Zic, hai mă, chiar așa, m-a văzut 3 secunde și știe ceva. Am fost puțin sceptic,
Dar am zis, nu vreau să vă închinați la Sfintele Moaște. Și când am adus oracle care a izvorât Miranul acesta la ea și poate ați văzut pe internet, părintele a început să zică, păi sunt frații mei, uite, am fost cu părintele Iustin, cu părintele Ilie. Și a povestit minunea de la Stuf, cu părintele Ilie Lăcătușu. M-am bucurat foarte mult și a doua zi aveam conferință la Târgu Jiu. Zic, părinte, nu vreți să veniți cu mine la Târgu Jiu? Ba da, l-am luat, a vorbit și acolo, a vorbit peste tot și m-am bucurat că am fost invitat și la Brașov. Am insistat să vină și părintele. Propunerea mea a fost primită cu deschidere pentru că eu consider că avem o datorie să ne hrănim din mărturia unor astfel de oameni. Există un film destul de recent despre Sfântul Apostol Pavel cu Jim Caviezel, poate l-ați văzut. Și deși filmul are niște scăpări teologice, totuși este impresionant pentru că îți arată cât de oameni erau totuși apostoli. Adică e clar că și în comunitățile creștine au fost nelămuriri, tensiuni, neînțelegeri, nelămuriri. Dumnezeu nu le-a vorbit de fiecare dată, pentru că astfel, dacă l-ar fi vorbit de fiecare dată, nu mai trăgeau la sorți. Înțelegeți? Deci au fost și momente de cumpănă în viețile lor. Și văzând filmul acela, am simțit nevoia să recitesc din epistolele Sfântului Apostol Pavel și cunoscându-l pe părintele Valerian, am avut senzația că parcă omul ăsta a ieșit dintr-o filă de istorie de mult trecută. Dar de fapt e o filă de istorie cât se poate de recentă și mie chiar nu vine să cred cum Dumnezeu l-a ținut oarecum sub obroc atâta vreme, pentru că până de curând, da, ești o cărticică, dar nu s-a prea știut de el. Și abia acum când a apărut un material, un formular la radio, în fine, în ultimele două săptămâni, să zic așa, s-a răspândit foarte mult mărturia părintelui, Dumnezeu face ca astăzi, în zilele noastre, să se împlinească profeția pe care a făcut-o părintele Arsenie Boca, tu vei fi trâmbița noastră, a lui și a părintelui Ioan de la Recea. Și chiar astăzi îmi povestea și completarea pe care o uitase părintele și vei fi ca un brâu de aur care vei lega multe suflete. Și mă gândeam, cum a rânduit Dumnezeu? Ca într-o vreme de mare secetă duhovnicească, înțelegeți? Cei care au trăit aproape de părinți duhovnicești, cum e părintele lui Arsenie Papacioc, părintele lui Stim Pârvu și alții, au trecut la Domnul încet, încet și suntem într-o oarecare măsură descumpăniți. Trebuie să fim sinceri, adică noi nu suntem într-o legătură atât de vie încât să spunem, inima mea e o biserică, orice s-ar întâmpla, nu pot să-mi chinui decât trupul, cum spunea părintele uneori. Noi suntem slabi, neputincioși și ovăitori și avem nevoie de pilde vii, de cuvinte vii. Și de asta vă spun că am rămas absolut uimit, cum ducându-mă să iau binecuvântare pentru un film despre Sfinții Închisorilor și mă gândeam care să fie personajul principal. Deci nu povestea om în cap, a apărut în revista Atitudine rezumatul scenariului cu ani în urmă, dar încă nu mi-era clar care să fie modelul principal. Și găsindu-l pe părintele, mi-am dat seama că multe din lucrurile pe care le spune, le voi folosi ca atare în film. Și chiar soția mea zice, Danion, dar la sfârșit poate să apară și o secvență părintele spunând în realitate ce va spune și personajul care va avea ca model în film. Ideea este următoarea, că noi trebuie să ne bucurăm că Hristos nu ne lasă singuri. Deci eu vă spun, mă simt aproape ca la ziua mea, de când l-am cunoscut până acum, pentru că mă gândesc, păi, e mai frumos, e mai frumos decât credeam. Am citit de părintele Ioan Iovan, atunci când a aflat că o să fie arestat, și-a aruncat fesul în sus, în biserică, de bucurie. Și m-am gândit, asta e adevărata credință, înțelegeți? Cum citim în Viețile Sfinților, că unii îi chemau pe cei care îi căutau să-i arunce în temni, să-i omoare, îi puneau la masă. Și după ce i-au spus, era gata, știți, pe mine mă căutați, de fapt. Și unii erau descumpăniți, că omul ăla tot mai omenise. Făcut să o spăți și acum cum să-l ducă? Unii nici nu știau să-l mai aresteze, să nu mai prindă. Dar nu, duceți-mă, că se duceau cu bucurie. Oare această bucurie pe care a avut-o părintele Ioan Iovan de la Recea și pe care o trăiește părintele Valerian, mă face să cred că cu toate neputințele noastre, cu toate slăbiciunile noastre, Hristos nu o să ne lasă.
Pentru că noi nu suntem ai noștri, știți? Asta e un mare secret pe care nu vrem să-l înțelegem nici noi. Că noi, de fapt, noi suntem iubiți de Hristos. Și Hristos ne protejează, Hristos ne ține în palmele Lui, chiar dacă noi, din pricina încrâncenării noastre, a căderilor noastre, a neputinței noastre, vrem să fugim. Dar El ne iubește cu adevărat ca pe lumina ochilor. Și de asta nu ne va lăsa. Și de asta Hristos ne îndeamnă să ne folosim de mărturia celor care au părtimit în temnițele comuniste, pentru că ei sunt lângă noi. Sunt așa puțin nelămurit, pentru că vreau să vă vorbesc despre o carte pe care am văzut-o și eu astăzi, despre Sfântul Vasile al Ostrogului. Și în încheiere am să vorbesc și despre această carte, dar mă gândeam. Sfântul Vasile, care e foarte puțin cunoscut în România, au apărut două cărți, Lectura Egumenița, dar nu e foarte cinstit. Nu avem biserici cu hramul lui în Serbia, e cel mai cunoscut sunt făcători de minuni, Sfântul Vasile al Ostrogului. Oamenii îl iubesc pe Sfântul Vasile pentru că îi zbăvește. Drogați, bețivi, bolnavi de toate felurile. Dar nu se uită la viața lui. Ba chiar în limba română nu se prea știe cum a ajuns el să trăiască într-o peșteră. Foarte simplu. Era episcop și era prigonit de catolici. Mitropolitul lui semnase unirea cu catolicii. Mitropolitul Muntenegrului, Macarie, semnase unirea cu catolicii exact ca în Ucraina. Numai că Sfântul Vasile al Ostrogului, care îl mustrase pe mitropolitul lui încă de când era monah, îl mustrase pentru deschiderea față de catolici, ca episcop și-a continuat apărarea dreptei credințe. Și fiind prigonit și de turci, când turcii au ars mănăstirea, Tvârdoș, în care avea să-i episcopie, el s-a retras la Ostrog. Și-a dus viață de mare nevoință, ajungând cu moaște întregi, neputrezite, mare făcător de minuni. Și așa cum și sper să vă dați seama, prieten al creștinilor. Eu inițial cartea aceasta vreau să scriu sub pseudonim într-o serie de cărți pe care le-am scris sub pseudonim. Pseudonim, fără nume, anonimă. Și când s-o dau la tipar, duhovnicul mi-a zis, măi, semnează-o, de ce nu o semnez? Și atunci am schimbat doar titlul. Inițial era gândit de ca prietenul meu, Sfântul Vasile, că nu știa nimeni că e prietenul meu, dar atunci când a trebuit să, dacă aș merge duhovnicul și câțiva cititori ai manuscrisului, am semnat-o și am zis că e prietenul nostru, pentru că, într-adevăr, o să vedeți cum vă schimbă viața Sfântul Vasile. Adică am să vorbesc despre el mai mult la sfârșit. Vă spun însă un singur lucru. Pentru jertfa lui, Dumnezeu l-a făcut mare făcător de minuni și a ajutat atât de multă lume în ziua de astăzi. E bine, noi avem aproape pe sfinții închisorilor. Avem o mulțime de sfinți. Dar eu vă mărturisesc că minun, că te-am auzit la moaștele părintului Ilie Lăcătușu, stând la coadă, n-am auzit la moaștele niciunui sfânt din România. Canonizat, cu mare cinste, cu mare praznic. Poate nu ați fost atenți că părintele n-a precizat foarte clar, n-a explicat foarte clar când s-a dus la moaștele părintelui Lăcătușu, părintele Valerian, și a zis, părinte, hai la Stuh, adică la Stuh, cum ziceai împreună, părintele a mișcat capul. A mișcat maxilarul. Părintele Ilarion de la Rarău povestește cum părintele Ilie Lăcătușu a mișcat capul. Am greșit eu relatarea. Deci când s-a dus starețul de la Rarău, Ioan Ilarion, părintele Lăcătușu a mișcat capul și părintele Ioan spune, și există și mărturia scrisă, am plecat de acolo că mi-era că vrea să vorbească cu mine și ce o să zic că oamenii că vorbește cu mine în sfânt. Ori pentru oamenii care cred așa și așa, astea sunt povești nemuritoare. Dar pentru cei care cred că sfinții sunt cu noi, astea nu sunt povești, astea sunt realități. Eu vă mărturisesc că prima oară când am auzit la părintele Ilie, am zis, părinte, dacă e sfânt, fă să se deschidă ușa criptei. Eu chiar credeam că o să se deschidă ca în viețile sfinților și o să mă închin așa, să mă rog singur la el. Dar evident că m-a rugat, dar ușa nu s-a deschis. Însă Dumnezeu, pentru că mă gândeam, dacă o să scriu despre El, o să am necazuri. Pentru că să scrie adevărul despre perioada comunistă presupune asumarea unei cruci. Și i-am zis, părinte, dacă nu faci o minune cu mine, n-am curaj să scriu despre tine. Pentru că se descoperiseră Sfintele Moaște, apăruseră două, trei articole, dar nu se prea știa. Până la urmă, când am ajuns prima oară la părintele Ilie, am intrat ca toți oamenii pe ușă,
primul lucru pe care am vrut să-l văd a fost dacă are, dacă se văd pupilele. Pentru că mă gândeam dacă Sfinții, dacă Sfântul Ilie are ochii deschiși sau ochii închiși. Și așa cum știți poate din relatările celor care au fost, sau poate ați văzut și voi, unii văd ochii închiși, alta dată îi văd deschiși. E bine, eu cum am dus prima oară, pe vremea nu știam că părintele deschide ochii, avea ochii închiși. Pun capul pe pieptul lui și zic, părinte, ajută-mă, dacă vrei să scriu despre tine, să vorbesc despre tine, ajută-mă, că mie o să-mi fie greu, ajută-mă. Și când a ridicat capul, părintele avea ochii clar deschiși și eram lângă un prieten, zic, a deschis ochii. Mie nu mi-a venit să cred că văzusem lucrul acesta și l-a rugat pe prietenul meu să scriu un articol și să-l semneze, că dacă scriam eu, ziceau tot a nebunit, dar eu, oricum, nu sunt în toate mințile, să zic așa, pentru că a vorbit despre Sfinții Închisorilor, un semn de imaturitate, să zic așa, dar am preferat să scrie el care fusese de față. Și după asta am auzit atâția oameni care au trăit atâtea și atâtea minuni. Una din ele, pe care îmi place să o povestesc, la Iași, poate că știți că tot izvorăsc din această raclă, tot izvorăște mir. Anul acesta a fost a 7-a conferință, în care, la sfârșitul conferinței, moaștele au izvorât mir. Și acum vreo 3-4 ani, până să izvorească moaștele mir, vine o femeie și îmi spune, știți, pe mine m-a dus părintele Ilie în chiminonat la moaștele lui. Zic, cum așa? Zic, păi eu sunt din Iași și am visat că trebuie să iau trenul, să cobor din tren în București, să iau autobuzul, sau autobuzul, tramvaiul, nu mai știu, cert e că până la cimitir. De la cimitir să cobor. Lângă cimitir au macaraua. În funcție de macaraua aia a fost chiar unde era cripta. Și s-a dus pe drumul din vis și a ajuns la moaștele părintelui Ilie Lăcătușu. Înțelegeți? Ori normal ar fi ca părintele Ilie Lăcătușu să fie pus în biserică. Și mulțimea de oameni care vine acum să se închine într-un cimitir, oarecum așa ilegal sau să se închine în biserică. Rușii și-au canonizat mucenicii lor. Ar trebui să-i canonizăm și noi. Am să vă vorbesc acum despre minunea de la Iași de anul acesta, pentru că pe mine m-a impresionat. Chiar zicea cineva, băi, Daniel, de ce aveai fața aia? Că tu ai mai văzut minunea asta în fiecare an. Ce era așa, nu mai știi de tine. Păi nu mai știam de mine, dar anul ăsta a fost altfel față de anii trecuți, în sensul că în primul an, cum a fost? Și acum o să vă zic povești. Primisem bucata aceasta de craniu de la părintele Iustin cum? Tot ce mi-a cerut părintele Iustin Pârvu cât a trăit, tot mi-a dat. Ba mi-a dat și ce nu i-am cerut cu gura. Adică într-un an am zis, vreau acum părintele să-mi dea o icoană. Dar intrând și, cu Maica Domnului, dar intrând și dându-mi sfaturi, sfaturile m-a impresionat așa de mult, că mi-a ieșit total din cap că voiam să-i cer o icoană. Și când se plec, zice, care icoană o vrei? Mereu le închilie. Pe cea mare din stânga sau pe cea din dreapta? Nu, părinte, nu vreau. Eram atât de plin de cuvintele pe care mi le-a zis și el, nu, ia o icoană. Părinte, dar am icoană. Uitați-mi că voiam să-i cer. Ori pe asta, ori pe asta. Și era un copil, zic, hai să iau o icoană. Nu. Acum am luat-o, una frumoasă de tot. Și când am ieșit din chilie, mi-am dat seama, zic, păi, eu voiam să-i cer icoană. Și am dat-o la o mănăstire, că era prea frumoasă ca să o țin la mine acasă. Dar cert e că tot ce a cerut părintelui mi-a dat. Și avea în chilie o raclă frumoasă, cu înger, cu Hristos, foarte frumoasă, și eu aveam în suflet că racla aia, iertați-mă, racla aia trebuie să ajungă la mine. Și mă tot frământam, eram în bucurie și mi-a zis, băi, părintele, trebuie să dea racla aia. Dar mâna zic, băi, cum te duci tu și ce racla aia? Păi o să-i o cer. I-am cerut-o și cum părintele mi-a dat-o, mi-a dat și bucata asta de craniu, care era mai mare când mi-a dat-o el. Deschid racla și uite, sunt și niște sfinte moaște de la Iud. Ia. Le-am luat, când am ajuns acasă, soția mea zice, băi, Daniel, racla asta e prea frumoasă, cum să o ținem noi în casa asta, în casa noastră. Bine, am trimis racla la Iud, dar moaștele le-am păstrat. Și am ajuns la o puznică. Când s-a închinat puznica la ele, mi-a zis să te duci cu moaștele la conferință, să se închine oamenii. Dar pe vremea aceea nu-i zvorăsără mir. Cum să te duci acum 10 ani cu o raclă? Poate vă aduceți aminte că era la început cultul Sfinților Închisorilor, știi? Mă duc acasă, soția ce, bă, Daniel, cum să te duci? O să râdă lumea de tine, o să ai probleme. Nu știam pe cine să aleg, cuvântul maicii sau cuvântul nevestei, care e stareță până la urmă în familie.
Și m-am dus la duhovnic, zic, părinte, pe cine să ascult? Și duhovnic, mai scump pe cine? Păi, maică. Așa că am luat racla și am pus moaștele în racla aceasta. Dedesubt mai sunt alte trei moaște de la, tot de la alți sfinți de la Iud. Și la un moment dat, ținând o conferință acum 10 ani, la Iași, s-a întâmplat prima minune cu el. Dar cum s-a întâmplat? Eu, de, nu știu, de mulți ani de când țin conferințe, țin în posturi, postul Paștelor, postul Crăciunului, orașul și conferința. Deci nu repet într-un oraș două, trei conferințe, că ca să pot pleca în cât mai multe locuri. Dar anul acela, ținusem în Iași două conferințe. După care am avut un vis că trebuie să mai țin o conferință în Iași. Și am zis organizatorii, băi, fă ce știi, că trebuie să mai fie o conferință la Iași. Și mi-a zis, dar nu, da. Nu o să mai vină lumea, au venit de două ori oamenii, nu o să vină așa trebuie. Zic, băi, fă tot ce poți. Și a rândul Dumnezeu să se țină conferința la, într-o sală de teatru mare din Iași, Teatrul Luceafărul. Și la sfârșitul conferinței, când a venit oamenii să se închine, părintele care ținea rac la mână, un preot care fusese ieroschimonah la Petru Vodă și se retrăsese la liniște, zice, Daniel, nu-i zvârâmir. Zic, părinte, poate va turna cineva. Că mă gândeam cu o femeie, când s-a închinat, pac, a turnat așa dintr-o evlavie din asta bolnăvicioasă, mă gândeam. Și nu, Daniel, era mâna mea racla, că oamenii se închinau când părintele ținea rac la mână. S-au închinat oamenii, deși înainte să-i zvorească moaștele mir, se umpluse sala de teatru de bună mireasmă. Ba chiar venise un bilețel, mireasmă înfloritoare mireasmă. Și eu când citeam bilețelele cu întrebări la conferință, zic, ce rost are să citesc mireasmă, mai ales că eu nu simt să am nimic. Și după o vreme, după conferință, mi-a și zis cel care scrisese bilețelul, după aia l-am văzut călugăr în Atos, cât de tare l-a impresionat mireasma pe care o simțea de la Sfintele Moaște în timpul conferinței. M-am gândit, dacă cumva totuși cineva a turnat mir, că îndoiala există. Am zis, băi, dacă a izvorât odată mir, să izvorească și a doua oară, ca să cred. Și am dat rac la unui preot de la, din Piatra Neamț, care era preot la spital și nu mai era mir. Și după vreme mi-a zis, m-am dus la o bolnavă și când am deschis rac la a apărut să mir din nou în rac. Și atunci am crezut că izvorăsc mir și au mai izvorât mir. Anul acesta cum a fost? Ultimii ani, eu n-am mai ținut conferința la Iași și pentru că după moartea părintelui Iustin, părintele dădea binecuvântarea să se țină conferința acolo. Și poate l-ați și văzut că e filmat pe internet, duceți-vă la conferința de la Iași de pe 19 martie, pentru că am vrut să se țină în aceeași zi, ziua de pomenire a lui Virgil Maxim, să se țină conferința la Iași. Și mai indică părintele nu mai e, dacă moaștele nu o să mai zvărească mir. Și anul acesta, în postul Paștilor, un rapper, Cedric, poate ați auzit de el, povestea la Scor Alba Iulia într-o conferință cum a văzut el că au izvorât moaștele mir la ea și cât a fost de impresionat. Și vă mărturisesc că mi s-a făcut rușine. Zic, păi, tu ești prost. Dacă Sfinții vor să-ți arate puterea și tu nu faci conferința la Iași. Și atunci hai să vorbesc cu maicile să organizeze mănăstirea conferința, că dacă nu izvorăți mir, eu n-am nicio vină. Adică n-am fost conferința mea. Și bineînțeles că maicile au organizat conferința, dar Dumnezeu a rânduit să nu fie doar moaște de la Sfinții Închisorilor. Părintele Serafin de la Cășel a venit cu moaște de la Sfânta Ecaterina, de la Sfinții Apostoli. Deci era masa cu multe racle cu Sfinte Moaște, cu un craniu de la Târgu Ocna, care nu mai izvoruse mir niciodată. Cu un monument de la Iud făcut din metal, care are moaște de la Iud în el. Și eu ce m-am gândit? Moaștele, racla asta care a izvorât mir, cu încă o raclă pe care o ținea părintele Iustin în chilie, cei care au fost în chilia lui, poate v-ați închinat o chilie care de ani de zile are cea mai puternică bună mireasmă, a izvorât mir și după aia n-a mai izvorât, dar își păstrează mireasmă atât de tare încât ducând racla înfășurată într-o mahramă, împătrundrea mireasma în degete de după ce lăsam racla, miroseau mâinile la mir, atât de puternic e mir. Și am zis ca oamenii să nu facă vreo confuzie, o să pun raclele care au mireasmă în stânga și restul raclelor în dreapta. Ca oamenii când se închină să nu zică ce frumos miros moaștele. Să zică, ce frumos miros acele două racle. Dar de unde că a fost exact invers. Din toate ai zvorât mir, numai din astea două nu. Doar la sfârșit ai zvorât din aceasta rotundă. Că mă gândeam, dar oare de ce nu ai zvorât și din asta? S-a întâmplat ceva? Sau? Mai întâi ai zvorât din crucea aceea, monumentul de la Iud. Cei care știți monumentul, e făcut din metal și nu îl se moaște. Apoi a început să-i zvorească și din celelalte racle. Apoi ai zvorât și din icoana cu Sfinții Închisorilor, de care spunea părintele că a luat-o dintr-o aparentă greșeală. Dar în realitate gazda i-a pus-o
Că așa a vrut Dumnezeu, să plece icoana la părintele. A izvorât mir din Sfintele Moaște și la un moment dat, părintele Hrisostom, în care mâna căruia izvorâse moaștele prima oară, a zis, părinte, citiți Acatistul, părintele lui Stim Pârvă. Pentru că până atunci se citise Acatistul Sfinților Închisorilor. Și când părintele a început Acatistul părintelui Stim Pârvă, imediat a început să izvorească mir. Poate ați văzut filmarea pe internet sau pe Facebook, pe etc. Dar știți cum? N-a durat mult timp și a fost clar că părintele Stim ne-a răspuns. Dar cum a fost? În dimineața m-am dus în chilia lui și am zis, părinte, acum o să ne lași singuri? Că nu mai avem binecuvântarea lui, știți? De asta mi-era puțin frică cu conferința. Nu era lângă mine. Și când am intrat în chilia lui, în fața icoanei lui, am simțit așa, nu am auzit nicio voce, nimic, dar ceva de genul, tu crezi că eu nu sunt parolist? Asta am simțit, adică eu te-am băgat în lupta asta și acum crezi că o să te las singur? Și vă mărturisesc că bucuria mea a fost și dimineața și seara aproape aceeași, adică am știut că părintele Justin o să fie cu noi și dacă noi îți vorăm moaște de mire, știam că părintele nu putea să nu fie cu noi. Înțelegeți? Și se mai întâmplase o minune. Aceasta e crucea părintelui Stim pe care mi-a dat-o și mi-a zis să o am când predic, când țin conferințe, să o am cu mine. La Iași, izvorâse mie dintr-o icoană a lui Valeriu Gafencu. Puteți citi în ultimul număr al revistei Atitudini. Penultimul, cred. Nu știu dacă mai a apărut unul între timp. Numărul care a apărut, oricum vreo lună. Izvorâse mir la Iași, acum 2 ani. Anul acesta, izvorâse iarăși mir din icoana lui Valeriu Gafencu. Și am ajuns sâmbătă pentru votă când vin maicile și zic părintele de la Iași vrea să vină racla care a izvorât mir la el mâine. Și pentru mine a fost așa, băi, dar de unde știa părintele ăla când vine racla, că racla ea mea și eu trimit pe unde eu trimit. Băi, ia să-i dau și crucea părintelui Stim, că mi s-a părut o chestie totuși. Că nu era coincidență, înțelegeți? În la vede unde să știe că racla vine pentru votă. Dar a cerut-o, culmea. I-am dat și crucea și s-a întâmplat o minune cu crucea. Ieșim preotul să binecuvânteze la liturghie, așa cum puteți citi în revista Atitudini și cum mi-a mărturisit la telefon, cea, sunt un om normal, ce nu sunt nebun. Deci crucea a mișcat mâna, nu mâna crucea. Când i s-a întâmplat asta prima oară, a rămas mirat și după asta iar se repetă la binecuvântă, crucea a mișcat mâna, nu mâna crucea. Ori eu când am auzit asta, mi-a fost clar că părintele Stim o să fie cu noi. Și când am văzut cum a izvorât mir din icoana lui, era o bucurie de nedescris, pentru că ei sunt cu noi. Cum să vă spun, rezumatul cuvântului meu, acesta aș vrea să fie. Să vă fie foarte clar că noi trăim povești. Adică trăim cele mai frumoase povești, pentru că Dumnezeu nu ne lasă singuri. Sfinții sunt cu noi. Și dacă avem momente de ezitare, pentru că le avem, dacă avem momente de îndoială sau chiar, Doamne ferește, de necredință, să ne ridicăm, nădăjduind că Sfinții noștri ne lasă. Când a trecut părintele Stim la Domnul, eu am fost foarte trist, pentru că l-am iubit atât de mult încât la un moment dat a trebuit să-mi schimb și duhovnicul ca să rămân aproape de părintele Stim și eram așa foarte apăsat. Și m-am dus seara la Sfintele Moaște, pentru că părintele Justin este sfânt, mărturisitor și are Sfinte Moaște și a izvorât mir și el după moartea lui. Și ducându-mă să-mi iau la revedere, eram așa, trist, zic, părinte, te-ai dus, ne-ai lăsat singuri. Ziceam, povestea noastră s-a terminat. Așa este, povestea noastră s-a terminat. Și mă duc în cameră și până mi zic, eu cum o să mai vin la Petru Vodă? Pentru că seara mă duceam, mă primea părintele, dimineața înainte de predică mă primea iar. Predicam, după predică mă duceam iar. Zic, gata, gata. Și ceva în inimă îmi spunea, povestea nu s-a terminat. Și ziceam, cum părinte? S-a terminat, pentru că mine e grămadă de oameni la moaște. Eu nu mai pot să mă închin, nu mai pot să te mai văd. Eram ca un copil trist. Eu am rămas și eu orfan de mamă la 13 ani și știu cum e să fiu orfan. Exact așa mă simțeam, înțelegeți? Zic, gata, gata. Și ne mai nu, dar eu nu s-a terminat. Mă gândeam, zic, băi, sunt într-o formă de înșelare, vă mărturisesc că mi-era așa puțin teamă, zic, băi, ce-i chestia asta? Că eu simt că povestea nu s-a terminat. Și a doua zi dimineața mă întreabă un prieten, ți-ai luat costum național? Zic, că bine, mă, mie nu mă dă costum național în alte acum. Ia un costum național, să fii frumos la mondă. Bine, hai să-mi iau costum național. Și cum mergeam spre
dacă știți Mănăstirea Petru Vodă, când mergeam spre Clopotniță, în dreapta erau polițiștii la intrarea principală, la intrarea de lângă altarul de vară, și în fața mea un jurnalist. Și văd cum jurnalistul arată o legitimație și se dau polițiștii la o parte și în loc să fac pasul spre altar, cum să vă spun, în fracțiunea de secundă, deci în loc să mișc pasul așa, l-am mișcat la 90 de grade, după jurnalist, polițiștii au crezut că sunt cu jurnalistul și am intrat și s-au închis porțile în spatele meu. Și mă gândeam, zic, oare câte minute va dura până mă vor scoate de aici, că o să-și dea seama că eu sunt din alt film. Și mă gândeam, zic, oare cât o să pot să văd măcar așa racla? Și o să-mi trebuiască să plec sau eram oricum frământat. Și îmi face semn un părinte Justinel, ucenicul de Chila pentru sine, să vin lângă racla. Și vă mărturisesc că pentru mine a fost o poveste, pentru că eu stăteam lângă picioare și toți pelinii se înghiseau acolo să sărute și erau la cap, dar la picioarele părintele eram patru oameni în costum național, dar eram acolo în liniște la picioare părintelui toată slujba. Și ziceam, părinte, zic, vreau să-ți duc crucea. Dacă povestea nu s-a terminat, vreau să-ți duc crucea. Adică să-mi arăți că nu s-a terminat. Și mi-a zis, mamă, o să se îmbulzească toți călugării acolo, să ia crucea părintelui. Și poate cei care au stat la mântare, știți că toți s-au îmbulzit să ia racla, sicriu, să zicem așa, și crucea a rămas acolo. Mie nu mi-a venit să cred, vă spun. Păi zic, povestea nu s-a terminat. De ce? Pentru că părintele Iustin, când îl întrebam, părinte, ce ne facem? Părintele la sine a murit, cu tare a murit. Încetul, cu încetul mor toți. El a zis, băi, voi pregătiți-vă să ne luați loc. Și ăsta e un cuvânt foarte greu, înțelegeți? Pentru că ei au fost mărturisitori, sfinți. Și noi suntem praf, cârpe, apă de ploaie. Dar ei nu o să ne lasă. Criteriul e simplu. Ca să mergem pe urmele lor, trebuie să alegem crucea. Știți? Pentru că prigoana va veni. Matematic va veni. Părintele Valerian în închisoare ajuta pe unii care voiau să se sinucidă, spunându-le că o să pice comunismul, că o să treacă prigoana respectivă. Și pe unii ajuta și nu s-au mai sinucis, înțelegeți? El avea foarte clar cuvântul mărturisitorilor de dinaintea lui că o să cadă comunismul, că o să vină o perioadă de pace, liniște, frate, prinței, după care vine o nouă prigoană. Ori părintele Iustin este dintre cei care ne-au spus că va veni o nouă prigoană și noi trebuie să ne pregătim pentru ea. Așa slabi și neputincioși cum suntem, înțelegeți? N-a fost o minune, n-a venit în zbor crucea părintelui Iustin la mine. Nici asta n-a venit singură, i-am cerut-o părintelui Iustin. Înțelegeți? Noi trebuie pur și simplu să înțelegem că nu putem rezista decât pe cruce. Știți? Vă mărturisesc că m-aș bucura să existe o cale a mântuirii cât mai comodă, cât mai simplă, cu... Îmi place înghețata, îmi plac prăjiturile. O viață cât mai plină de desfătări, bucurii lumești, vacanțele cu copiii, ce frumos e. Dar cu toate astea, Hristos ne-a arătat că noi nu putem ajunge decât prin cruce. Ori ei ne-au arătat foarte clar chestia asta. Au izvorât mir de atâtea ori că eu chiar mă gândeam. Voiam să le zic anul ăsta la Iași, cei care ați venit ca să vedeți cum oaștele izvorăți mir, duceți-vă acasă. Că aici nu se întâmplă minuni pe bandă rulantă, că unii veniseră chiar să vadă cum izvorăți moaștele mir. Ba chiar a venit un părinte de lângă satul mare cu copiii lui, una și pe pe scenă s-a dat cu copil bătând atâta drum, crezând părintele că vede cum izvorăți moaștele mir. Și a izvorât. Și când a izvorât, el se închină și zice, frige. Ce frige, părinte? Moaștele. Deci moaștele care erau în crucea aceea metalică s-au încălzit. Părintele cu încă o maică au simțit că frig. Eu am simțit că doar sunt calde. Și mai mulți oameni am simțit că se încălziseră. Dar părintele a simțit că frig. Și am întrebat-o pe preoteasă. Zic, doamna preoteasă, zic, să nu vă supărați că vă întreb, dar de ce credeți că din toată mulțimea asta de oameni, numai părintele noastră a simțit că frig? I-am povestit soției mele îndăplare. Ce, bă, Daniel, te-ai găsit să o sterii pe preoteasă. De ce nu ți-ai ținut gura? La o altă conferință despre Sfinții Închisorilor, îmi zice părintele. După ce am întrebat-o pe soția lui asta, soția a început să facă mai multe acatiste, că a înțeles că e serioasă treaba. Adică, prin semnul pe care l-au dat Sfinții, au arătat că ei chiar vor să alegem calea pătimirii. Înțelegeți? Nu e joacă. Adică ei
nu sunt niște copii care strofesc cu apă. Prin semnele pe care le arată, prin moaștele lor care fac atâtea minuni, ei vorbesc. Chiar dacă unii sunt orbi, cei care vă grăbiți, duceți-vă acasă, că eu s-ar putea să intru în prelungiri, să vorbesc după repriza a doua. Vă spun o întâmplare. Anul trecut am ținut o conferință despre Sfântul Nectarie în biserica în fața căreia a fost el depus înainte de a fi înmormântat. Poate știți poza că nu l-au primit peste noapte în biserică și l-au lăsat în fața bisericii pe Sfântul Nectarie. Și m-am dus să lansez o carte operat de Sfântul Nectarie, nu știu dacă o știți. Și un preot român din Grecia zice, dacă minunea asta din carte e adevărată, atunci tu o să poți ține conferința în cea mai mare biserică din Pireu. Dar mie mi s-a părut puțin exagerat cum a pus părintele problema. Am zis, păi, părintele ăsta chiar se pune cu Sfântul Nectarie, care chiar făcuse minunea și chiar vindecase pe copil. Și chiar s-a ținut conferința în biserica respectivă. Și acolo am vorbit și de faptul că Sfântul Nectarie din Eghina s-a arătat în două rânduri, ținând în mâini moaștele Sfinților de la Aiud. Unii poate ați citit minunea unui tânăr din Vatra Dornei, care a apărut în volumul Mărturisorii. La sfârșit aveam raclele cu mine și o femeie care lucra la Ministerul de Externe al Greciei, auzind minunile pe care le-a făcut Sfintele Moaște, a zis, vreau neapărat să am și eu racla aceasta în casa mea, pentru că am două tumori, una la gât și una la pântece. După o vreme a ajuns moaștele în casa ei și mi-a trimis un mesaj, după aia am și pus-o să scrie mai mult, Dumnezeu a făcut o minune. M-am rugat la Sfintele Moaște și cum am dus din nou la doctor, tumoarea de la gât și tumoarea de la pântece mi s-au retras atât de tare că doctorii nu m-au mai făcut biopsia. Asta a fost pentru credința ei. Altă dată, minunea care m-a impresionat pe mine cel mai mult a fost în Chișinău, au izolat și acolo moaștele mir, din racla aceasta, un duhovnic i-a dat unei femei racla să o țină și femeia și-a atins racla de pântece, avea cancer. Și s-a vindecat de cancer. Și când am vrut să tipăresc mărturia ei, după multă vreme, nu știu dacă luni sau ani de zile, eram cu reportofonul, era atât de sufocată de emoție că nu s-a înțeles nimic. Vorbea de parcă tocmai trăise minunea sau ieri o trăise, sau în zilele dinainte. Așa și... Și când au ieșit, deci vorbea atât de încet că nu, era șocată și atunci de minunea pe care o trăise. Ori Sfinții de ce fac aceste minuni? Fac aceste minuni nu pentru că vor ca noi să fim mai sănătoși, trupește. Vor ca noi să ajungem în rai. Vor ca noi să ajungem în împărăția cerurilor. Și atunci când ni se pare că suntem slabi, neputincioși și că ne covârșesc pur și simplu greutățile și încercările și ispitele și nevoile de tot felul, atunci trebuie să avem puterea să înțelegem că Dumnezeu nu ne lasă. Până la urmă, rezumatul mărturiei lor este foarte simplu. Și am să vă citesc chiar o poezie pe care aș vrea să o citesc în cât mai multe orașe, pentru că rezumă foarte clar poziția lor despre jertfă. Și anume, Roata lui Horia, de Ioan Victor Pica. Ați auzit de el? Da, l-am cunoscut. A fost brașovean. Un mare poet care a stat în Închisoare vreo 20 de ani, de când era elev la liceul din Făgăraș. A ajutat pe cei din munți. L-am cunoscut bine. Frumos. Auzit o poezie care rezumă pur și simplu Testamentul Sfinților Închisorilor. Roata lui Horia. Noi nu avem cer. Noi nu avem pământ. Noi nu avem toamnă. Noi nu avem primăvară. Noi nu avem văzduh curat să bem. Noi nu avem țară. Noi avem roata, cerul cel mai din adâncul nostru. Mai înainte de noi, mai înainte de lume, mai înainte a fost roata. Noi ne-am născut pentru că ideea de roată trebuia întregită. Roata noastră, cea de toate zilele, am numit-o pământ, am numit-o pâine, am numit-o sete de cer, am numit-o roata lui Horia, am numit-o sânge, am numit-o vrere de fier. Noi nu avem țară. Noi ne tragem pe roată și ne facem țară. Ne tragem pe roată și ne facem fulger și lumină. Ne tragem pe roată
și ne facem vecernie și hodină. Nimeni nu poate să ne facă mai înalți și mai sfinți decât roata. Până unde mergem noi, nimeni nu poate să ne petreacă. Despre noi nu trebuie să mărturisească nimeni. Noi înșine ne facem mărturisirea adâncă. Suntem mai frumoși trași pe roată și mai mari în seta de libertate. Când ne îndoim de existența și cuvântul nostru, ne privim roata și de acolo știm că suntem încă. De ce roata lui Horea? De ce roata lui Horea? Pentru că noi zicem toți că suntem creștini, că ne purtăm crucea, dar de fapt lucrurile acestea trebuie să fie cât se poate de reale. Și de aceea Ioan Victor Pică i-a spus crucii, roata lui Horea, roata Sfintei Caterina, roata mucenicilor, roata pătimirii. Auziți cum să zici, ne facem vecernie. Deci oamenii ăștia chiar așa au crezut, chiar așa au trăit, cum zicea Radu Gir, nu face pâine pentru foamea gloatei. Nu face pâine pentru foamea gloatei. Păi să mâncăm, fraților. Înțelegeți? Să mâncăm cu toată gura noastră, să ne hrănim din jertfa lor. Ei n-au murit degeaba. Ei n-au murit degeaba. Ei au murit ca noi să fim vii pentru Hristos. Eu vă mărturisesc că, deși cu ani în urmă, în primele mele conferințe, vorbeam despre minunile Părintele Arsenie Boca, despre Părintele Arsenie Boca. Ulterior, din cauza picturii de la Drăgănescu, am avut anumite rețineri pe care le-am mărturisit și în scriu și prin viu grai, dar văzându-l pe Părintele Valerian, am înțeles încă o dată că el este un urmaș duhovnicesc al Părintele Arsenie Boca și văzând urmaș duhovnicesc, l-am înțeles și pe Părintele Arsenie. L-am înțeles altfel. Asta nu înseamnă că unele lucruri incorrecte din punct de vedere iconografic nu o să devină brusc canonice. Înseamnă doar că ei acolo l-au mărturisit cu adevărat pe Hristos și vor ca noi să fim fii sângelui lor. Eu vă mărturisesc că am devenit ortodox datorită Părintelui Ioan Iovan, pe care îl tot pomenește Părintele Valerian și care duhovnicul meu. Duhovnicului și povățuitorului. Pur și simplu, nu poate știți din jurnalul convertirii, mergeam cu o fată cu care făceam yoga la Mănăstirea Recea, credeam că îl văd pe Sfântul Ioan Evanghelistul reîncarnat, eram cu o mișcare eretică legată de Mănăstirea Vladimirești, se cheamă ARS, Alianța pentru Naștere Spirituală, și credeam că îl văd pe Sfântul Ioan Evanghelistul. Ajuns acolo, cu fata cu care trăiam în păcat fără să știu că e păcat, Părintele ne-a văzut prin gardul mănăstirii și a zis: voi doi, faceți yoga cu bivolarul, n-aveți ce căuta aici, aici e casa Domnului. M-a văzut prima oară în viața lui. A intrat în corpul de chili, ca o paranteză cu câteva luni în urmă, povestind asta într-o conferință la Mănăstirea Recea, zice o maică: știți, eram și eu de față. Era și maica cu tare, și maica cu tare. Și m-am bucurat că mai sunt martori ale întâmplărilor. Pentru că am intrat în biserică, gândindu-mă, doar nu o să ne scoată din biserică, Părintele. Și Părintele a intrat și maica aceea martoră era de față. Zice: credeți în reîncarnare, nu-i așa? Și eu nu credeam, eram convins că există reîncarnare. Și am strigat: da, să răsune biserica. Gândindu-mă că o să-i catehizez pe proști ăștia de creștini care nu cred în reîncarnare. Și Părintele le zicea unor: vedeți? Sunt cu diavolul. Plecați de aici. Și de aici a pornit începutul convertirii mele. Nu intru acum în detalii, cert e că după vreme iar am venit la Mănăstirea Recea Părintele Ioan. Iar m-a dat afară și m-am dus pe la mănăstiri, pe la Părintele Cleo, pasiv, la Sestria, și viața mea s-a schimbat. Dar nu vreau să vorbesc acum despre viața mea, ci doar despre faptul că am simțit și eu puterea duhovnicească a Părintele Ioan de la Recea, care și mie și altora le-a schimbat viața. Vă mai zic o minune. Părintele Ioan a împărtășit o femeie cărei soțul îi spărsese capul cu ciocanul și avea creierul scos, soțul s-a aruncat de la etaj și a murit și femeia era în comă. Și s-a dus Părintele Ioan să o împărtășească. Și asistentul a zis: părinte, nu puteți să o împărtășiți, că e în comă. Și a zis: da, hai să întrebăm dacă vrea să o împărtășesc.
Și domnule, dacă vreți să vă împărtășesc, strângeți-mă de deget. Și femeia l-a strâns pe părintele de deget. Am părtășit-o și a plecat. Părintele s-a gândit că a murit și gata. Și după o vreme, câteva săptămâni sau luni, nu mai țin minte, a venit o femeie, vai, părinte, vă mulțumesc. Și doamnă, păi cum, nu țineți minte? Nu, părinte. Nu, doamnă. Păi cum, nu țineți minte cum ați împărtășit, dracu, creierul? Femeia se vindecase. Adică, părintele Ioan Iovan a fost atacat pentru că împărtășea des și pentru că a încercat să-i convină pe, să-i convingă pe creștinii în țara noastră să se împărtășească des. Numai că împărtășania aceasta a făcut minuni. S-au vindecat oameni și au schimbat viața. Ori părintele Ioan a avut o mare, mare lucrare duhovnicească. Și Dumnezeu va rândui să apară mai multe mărturii și despre minunile pe care le-a făcut și despre nevoința lui și despre viața lui. Eu vă mărturisesc că atunci când am fost chemat să scriu un articol în cartea despre părintele Ioan, datorită unor rețineri pe care le-am avut, n-am vrut să scriu. Adică să știți că războiul duhovnicesc nu e simplu. Dacă ai aflat un lucru că e bun, nu înseamnă că te și ții de el. Acum, după ce am dat de părintele Valerian, nu știu cum să scriu mai repede, să trimit mărturia să apară în carte, fiindu-mi rușinat că am amânat multă vreme să o scriu. Adică era clar datoria mea să scriu cum părintele mea mi-a marcat viața. Și spun acest lucru ca să înțelegeți că ispitele și încercările vin foarte, foarte delicat în viața, delicat, vin parșiv. Vin ca să ne îndepărteze de cruce, vin ca să ne îndepărteze de Hristos și de Sfinții Lui. Cred că avem datoria de a-i cinsti cu adevărat în viața noastră pe Sfinții Închisorilor. De a-i cinsti cu adevărat în viața noastră pe Sfinții din vechime. Există un film pe care vă recomand tuturor să-l vedeți, chiar dacă e făcut de sectanți și are și niște secvențe tipic neoprotestante. Do You Believe? Și în filmul acesta e o întrebare foarte, foarte tare. O să o reproduc destul de aproximativ. Dacă ar trebui să fii condamnat pentru credința creștină, adică dacă ar fi acum o prigoană, ce anume ar putea aduce în acuzarea ta? Adică noi acum, pentru care din faptele noastre am putea fi aruncați la închisoare dacă ar începe mâine prigoană? Care din faptele noastre arată că suntem cu adevărat creștini? Și întrebarea aceasta a venit ca un moalele capului în mintea mea, pentru că mi-am dat seama că viața mea, de fapt, eu aș vrea să fie viață creștină, dar nu e viață creștină pentru că eu nu sunt pe cruce. Înțelegeți? Adică noi iubim pe Hristos, dar din gură. Noi vrem să ne mântuim la grămadă. Cine vrea să mântuiască? Toți. Cine vrea să devină sfânt? E, mai puțin. Adică să știți că noi chiar trebuie să arătăm prin faptele noastre că suntem creștini. Eu mă aflu într-o situație puțin delicată, voiam să-l prezint pe părinte până să vină el, a fost o mică încurcătură, pentru că voiam să zic pe șleau cum îl văd și sunt stânjenit de prezența lui lângă mine. Dar cred că noi ar trebui să ne hrănim cât mai trăiesc astfel de oameni, pentru că sunt din ce în ce mai puțin, să ne hrănim de toate cuvintele lor și pur și simplu să înțelegem că ei ne cheamă la sfințenie. Și vă dau un singur criteriu care poate părea banal. Dacă un tânăr vrea să se căsătorească cu o tânără și nu se vede cu ea 4 ore, e ceva în neregulă? Spuneți, e ceva în neregulă sau nu? Nu. Dacă nu se vede 6 ore, e ceva în neregulă? Dar dacă nu se vede 3 săptămâni, e ceva în neregulă sau nu? Spuneți sincer. Da. Păi da, pentru că dacă ții la un om, ți-e drag să-l vezi. E așa sau nu e așa? Nu poți să zici, îl iubesc pe Ionel, vreau să mă mărit cu el, dar o să-l văd după sesiune sau... Pentru că dacă ți-e cu adevărat drag, simți nevoia să fii cu el. De ce am pus întrebările acestea? Eu un canon foarte precis. Nu mai țin minte la care sinod. Creștinul care nu vine 3 duminici la biserică să fie afurisit. Adică, creștinul care putea sta 3 săptămâni fără Sfânta Liturghie, fără să se împărtășească, însemna că nu e creștin.
Pentru că dacă ești creștin, vrei să vii la biserică și să te împărtășești. Creștinii care nu se împărtășeau, trebuia să spună în fața celorlalți de ce nu se împărtășesc. Adică era ceva anormal să nu te împărtășești, pentru că liturghia se făcea ca să te împărtășești. Să se umple gurile noastre că ne-ai învățit să ne împărtășim. Pe cum faci? Exact. Ori, lucrul acesta arată foarte clar cât de puțin îl iubim noi pe Hristos. Eu, de când am luat doctorat în Grecia, am rămas mirat să văd cum se împărtășesc grecii, pentru că eu știam varianta noastră moldovenistă de genul, vai, să ne împărtășeam ca pe borș. Păi noi ca pe borș. Sfântul Vasile, când se plângea că pe vremea lui creștinii se împărtășesc doar de 4 ori pe săptămână, spunea, uite cum iau creștinii împărtășania ca pe borș de 4 ori pe săptămână. Nu, se plângea că se împărtășesc doar de 4 ori pe săptămână. Înțelegeți? La început se împărtășeau în fiecare zi. Ori în Grecia am început și eu să mă împărtășesc săptămânal. Și cât era în Grecia era simplu, când am intrat în România a fost mai complicat. Dar am înțeles că dacă îl iubești pe Hristos, ți-e drag să fii cu El. Și dacă te împărtășești duminică, până pe marți, miercuri, ai în tine bucuria că te-ai împărtășit. Și de joi te gândești, băi, iar mă împărtășesc cu Hristos. Adică, termenul de împărtășanie deasă nu e corect. Trebuie să fii în permanență cu Hristos și să-L primești pe Hristos prin Sfânta Împărtășanie. Din păcate, în România există o influență foarte greșită venită din Moldova noastră, unde a venit din Rusia, unde a venit de la catolici. Ideea aceasta cu împărtășania de asta e rară. Chiar un sfânt de la Optina scria ucenicilor, împărtășiți-vă des, măcar de 2 ori pe an. Deci lucrul acesta era des, de 2 ori pe an. Ori, ce se întâmplă? Catolicii au înțeles că s-au îndepărtat de tradiția Sfinților Părinți și au revenit la împărtășania de asta și România există două curente. Ori al împărtășanii rare pe linie moldovenească, o alare împărtășenii dese, pe linie catolică, influența occidentală, etc. E foarte importantă însă cea de-a treia linie, linia împărtășenii primite așa cum învață Sfinții Părinți. Zice Sfântul Ioan Gură de Aur. Cine nu e vrednic să se împărtășească la fiecare liturghie, nu e vrednic să se împărtășească nici măcar o dată pe an de Paști. Da. Adică e foarte simplu. Ori noi găsim tot felul de explicații, de justificări, și încercăm să stăm departe de Hristos în Sfânta Părtășanie și apoi ne mirăm de ce viața noastră duhovnicească este ofilită. Da, e foarte grav să te împărtășești cu nevrednicie. Îmi spunea un cântăresc de la o biserică din Grecia, zice, băi, la noi în parohie mulți se îmbolnăvesc de cancer pentru că se împărtășesc cu nevrednicie. Fumează, aruncă țigara în fața bisericii, se împărtășesc și fumează ea și viața nu și-o schimbă. Și e clar că trebuie să existe o schimbare a vieții pentru că altfel împărtășania îți poate fi spre o sândă. Numai că Hristos ne cheamă pe noi să ne schimbăm viața. Sfântul Pavel spune. Tocmai. Pentru că altfel ne va birui lumea. Știți? Noi nu putem să fim al lui Hristos fără Hristos. Noi nu putem inventa noi forme de supraviețuire duhovnicească. Noi trebuie să vedem ce învață biserica, ce învață tradiția, ce învață Sfinții Părinți. De adevărat, cei care au duhovnici, care împărtășesc fel, fac ascultarea de duhovnicilor. Da, să fie o durere în inimă că nu te împărtășești de fiecare dată. Să fie o durere în inimă că nu l-ai primit pe Hristos, că ai făcut cine știe ce păcat opritoare de la împărtășanie și cine știe cât te-a legat duhovnic. Și am spus acest lucru pentru că văzându-l pe părintele care povestea cum se împărtășeau și zilnic în unele perioade în închisoare, am înțeles cum au rezistat. Am înțeles de ce puterea lui e așa față de altor deținuți care au făcut mulți ani închisoare și nu sunt așa. Și nu au fost așa. Adică poți trece prin suferințe mult mai grele decât a trecut părintele Valerian și cu toate astea să nu l-ai pe Hristos. Important e, fraților și surorilor, cât de mult îi facem loc noi lui Hristos în viața noastră. Tinerii aleg calea păcatului fără să înțeleagă că cel mai bun prieten al tinerilor îndrăgostiți este Hristos, pentru că El sporește dragostea, El înmulțește dragostea. Dar tinerii zic, păi da, dar nu omoară patimile. Păi da, dar Hristos e cel care sporește iubirea cea adevărată. În familie, cine sudează cel mai bine soții? Dragostea care vine de la Dumnezeu, de la Hristos. Ori dacă am înțelege lucrurile acestea,
ne-am schimbat viața. Încercați să vă intersectați cu sfinții închisorilor. Duceți-vă la moaștele lor. Duceți-vă la mormintele lor, la mormântul părintelui Stim Pârvu. S-au făcut atâtea și atâtea minuni. Nu știu dacă la vreun din sfinții români canonizați s-au făcut atâtea minuni câte s-au făcut la mormântul părintelui Iustin Pârvu. Și se fac în continuare. Și la mormântul părintelui Arsenie Boca și la alte locuri în care s-a pătrunit pentru Hristos. Am zis că vreau să vă spun ceva despre craniul de la Târgu Ocna. Anul acesta la Iași a izvorât și dintr-un craniu, dar cum a izvorât? Mirul urcat de jos în sus. Adică dacă turna cineva, uleiul sau mirul ar fi curs de sus în jos, înțelegeți? Dar mirul urca exact invers. Îmi spunea o maică care era foarte impresionată când vedea cum mirul se strânge spre vârful craniului. Ori, și prin lucrul acesta aparent simplu, sfinții ne-au arătat că i-au biruit firea și trebuie să înțelegem că la asta ne cheamă Hristos. Într-un an, un coleg de studii la doctorat în Grecia, după ce a văzut cum moaștele izvorăsc mir, izvorăsără puțin mir, apoi s-a oprit, apoi a sărit așa, ca într-un mic izbuc. Și văzuse asta cu ochii lui, a luat moaștele, le-a scos din ceară și le ștergea cu mirea izvorau, iar ștergea izvorau. Și a doua zi spunea, nu-mi explic cum, din punct de vedere științific, ceva poate să schimbe o masă, nu știu ce, bla bla. Era el surprins cum de se întâmpla minunea asta în mâna lui. Și de atunci... fizica și toate da, lucrul acesta s-a întâmplat. Într-un an venise un părinte tot de la Petruvodă, care credea că noi facem vreo șmecherie, că turnăm moaște, ulei pe mir, pe moaște. Și când a văzut cum a sărit mirul, el făcea așa. De nu știam de ce. Și la masă, zic, părinte, nu te supăra, dar ce făcea așa din ochi? Zice că parcă ai văzut un înger. Și el rușinat zice, băi, trebuie să vă mărturisesc că am venit să vă prind șmecheria. Să văd ce turnați, ce faceți, zice, da. Eu eram lipit de masă, el era cu burta lipită de masă și cu ochii pe moaște. Și nu turnase nimeni, n-a făcut nimeni și nu-i venea să creadă. Ori Dumnezeu a avut milă de el și l-a ajutat să înțeleagă că sfinții sunt vii. Închei și cuvântul meu pentru că vreau să vorbesc despre Sfântul Vasile, înainte de a pune și câteva întrebări părintelui, câte mai aveți lângă voi. Dorința mea ar fi ca părintele să fie chemat să vorbească în cât mai multe locuri. Am fost chemat la un hram în curând, în afara țării. Sper să pot merge cu părintele acolo. Îmi doresc să vorbească cât mai mult. De ce? Pentru că eu și cei ca mine, noi vorbim din burtă. Înțelegeți? Noi ne tăiem la mână sau ne cade o piatră în cap. Pe când părintele i-au zdrobit craniu. Sau s-a așezat torționarul, i-a rupt și în partea asta și în partea asta i-a rupt burta. Ori... Astea nu sunt povești nemuritoare. O leacă de. Dragii mei, Sfânta Împărtășanie te îndovnezăiește. Eu am fost prima dată arestat la drept comun. Pentru haină te băga la drept comun. Haină mohară. Și sigur, nu mi-au dat nici pensie pentru că e la drept comun. Și luam împărtășarea în fiecare zi. Și într-o noastră am avut un vis, nu e trecut asta 2 ani, bun, așa jumătate așa, mai aveam mai mari bilet. Și am avut un vis cu m-a legat cu un lanț trab o cruce. Prândeam, sunt călugărit de Doamne Sfintei Cruci în 1952. Și cum urcam dealul, deschide ușa de cineva, securitatea. Eu dormeam, încă eram în vis. Ai un călugăr aici? Da. M-a luat, n-am mai terminat visul și m-a dus la garaț. Eu știam că la securitate te caută și mă scuzați și în gură și în fund de Sfânta Împărtășanie. Am vărsat Sfintele Taine în hrana rece care mi-a dat o bucată de pâine. Și le-am pus în pâinea care mi-a dat o hrană rece. A legat-o cu Batistă și m-a dus la Galați. La Galați m-a zicapat cu pelea goală complet și m-a cătat
prin toate cutele dacă am Sfânta Împărtășanie. Așa făcea pracute peste tot, în gură, cu lingura, și acolo ceai îmi bate, să hrana rece, pune-o pe masă mai. Am pus-o pe masă, mă, Hristos a pus pe masă, acolo, așa. După ce am făcut pergătița toată, ia hrana rece, m-a luat, mi-a pus ochelarii negri, în ochi să nu văd unde mă duce, și m-am pomărit într-o celulă. În celulă așa, Doamne, de o scutire. Am luat, n-am mâncat în ziua aceea, așa, ce-i mintea de ziua Crucii s-a întâmplat lucrul ăsta, când am fost și călugărit. Și l-am înghițit pe Hristos de acolo, s-a ascuns în pâine el, singur. Deci, dragii mei, împărtășania nu a fost lipsit. Dacă ar veni om, înger, arhiereu, și mi-a spus, nu te împărtășești în fiecare zi, nu-l ascult. De asta s-a rășit creștinismul nostru, s-a depărtat de Sfintele Taine. Nu mai este zelul ăla. Așa? Și de asta vă spun de Părintele Ioan o minune, că de el s-a comentat foarte mult de Părintele Ioan cu o minune. Mă aflam la Galați, altă dată în închisoare, și eram cu dânsul. Și după două, trei zile l-a luat din celulă. Unii părintele, unii părintele. Că îi împărtășeam fiecare zi și pe toți care eram acolo. Și atunci am regretat și am spus, Doamne, mi l-a luat de din celulă. Și am aflat că părintele Ioan este la infermerie. Și că ne scotea la muncă, 5.000 eram în Galați. Am luat o petecică în gură, s-a început să mă vait. Ce ai mai acolo? Zic, mă doare o masă. Du-te la infermerie. Și acolo părintele Ioan, care suferință i-a dat în dar de a vedea transparent în om, ca în televizor, leapă de piața din gură, mă. Că nici n-ai mâncat, nici n-ai băut ca să te împărtășești. A scos împărtășania și mi-a dat-o. Să-mi spune așa. Pentru că n-ai căpătat un dar de la Dumnezeu, înseamnă că n-ai suferit îndeajuns pentru el. Ne-am despărțit, chiar am ajuns și am trăit în suferinți grele. Suferința, pentru că s-a liberat după 10 ani, a venit în casa mea, în casa părinților mei. Și a spus așa, suferința mi-a dat un dar deosebit de a vedea un om transparent. Și a început să spună, tu de acolo să lași curvia, un vecin de-a meu, tu de acolo să lași tăbacul și curvia. Și l-a îngânat pe părintele Ioan în gând. Și părintele Ioan îi spune, i-a răspuns la gândul lui, bă, n-ai să mori bine. A plecat părintele Ioan, ne-a îndumnezeit și tânărul ăsta care a spus l-a îngânat, s-a dus la a zebat scură, a pus cripul, a scăpat cripul acolo la țit. Nu vă jucați cu mântuirea, eu am fost la mormântarea lui Părintele Ioan. Mă scuz. Ziceți, Părinte. Că m-ai provocat cu Părintele Ioan. Și un domn, zic că eu am vrut să mă despart de soție, că nu aveam copii. Și m-am dus la Părintele Ioan, Părintele Ioan, eu las soția, eu vreau copii. Și Părintele Ioan zic că, bă, la anul pe timpul ăsta, ai copil și ai să ai un copil și pui numele meu, Ioan. Și l-am îngânat pe părintele Ioan. Am fotografie acum. Bă, la anul ai copil. Și m-am întâlnit la moartea lui părintele Ioan. Au zis că sunt ucenicul după aia, îmi spune și avea copilul de 4 ani după el. Dragii mei, nu-ți povești. Nu-ți iluzii. Eu dacă sunt cum sunt, deci din darul lor, Dumnezeu face minuni prin oameni. M-a întrebat un preot, zic că închisoare, părinte, ai văzut pe Dumnezeu? Zic, da. Și ai văzut și îngeri? Zic, da. Dar preotul, în ironie, zic că eu n-am văzut pe Dumnezeu. Și spun, că părinte, pe Dumnezeu este cu neputință de a-L vedea. Dar l-am văzut prin oameni.
l-am văzut prin oameni. Pe Dumnezeu este, spune, este cu neputință de a-L vedea oamenilor. Iar prin tine prea curată s-a arătat cuvântul întrupat, Mântuitorul a venit copil, s-a arătat oamenilor. S-a văzut prin oameni, prin oameni. A văzut și demoni care mi-a luat crucea în anchete. Și că dacă ai pe Dumnezeu să văd face minuni, și mi-a luat crucea de la gât și mi-a fărmat-o de lemn. N-a creștat să faci minuni, eu va face minuni. S-a făcut minuni după 40 de ani, că s-a profanat bisericile, altarele, s-a zis din nou. Și m-am întâlnit cu acest anchetator. A făcut minuni și da, a fost așa, sistem cu tare. Deci, dragilor, minunea se vede prin oameni. Vezi un om credincios, vezi un om al lui Dumnezeu, bă, aici este omul lui Dumnezeu. Vezi un om rău, vezi că este patronat de diavol. Așa. Eu, drumul ăsta care am fost, am venit acasă. Așa. Nepoți de mei, cu atâta nu m-am rovit cu sapa, cu sapa. Că am întrebat, m-am dus la nepoata mea, că era pipată de moarte și am vrut să o văd. Una. Și eu fiind în drumul ăsta, nu am mai dus la Galați să o văd, să o cercetez. Că Părintele Ioan a spus așa, când scăpăm de închisoare, trei locuri să vizităm. Biserica, bolnavii și cimitirul. Și m-am dus întreb de ea, cum se află. Și eu venit să ne îmbucurești cu să-mi misiunea asta. Și cu sapa mână și că ai fost la nevasta mea, că ți-a lipit nepoata mea, s-o vezi goloare. Și cu atâta nu m-a rovit cu sapă. Dragii mei, o adus-o acasă, am atins-o cu Sfintele Moaște, eu, și cade în genunchi nepotul meu cu sapă. Și că mă iert, toate atunci ai ești iertat. Și am atins-o, nu vorbea nepoata mea. Și mai nepoată, zic, eu plec, n-am spus că mă duc în misiunea asta. Am spus că mă duc cât bolnav eu la Spitalul Militar în București. Că nu vorbea. Așa? Și mă duc. Și dacă mă duc, s-a întâmplat ceva, îți las numărul de telefon și mă sun. Și când ne-am dat moaștele cele sărute, a făcut așa. Și a spus, nene, zică, să fii la mormântarea mea, dacă cumva se întâmplă ceva. M-a pupat și el, ăsta care a avut să dea cu sapa, așa nepotul meu, așa, nene, mă ies, de atunci este ta. Deci, în toată misiunea asta, îi și iadul după mine. Dar nu mă tem. Ce-mi poate să facă mie omul? Voi birui. Cu Hristos voi sparge ziduri. Cu Hristos am spart ziduri, cu El merg înainte. Și am zis, Doamne, ține-mă în viață ca să aduc sufletele către Împărăția Dumnezeu. Iar dacă nu, să sun numai pe tine, șterge-mă din cartea vieții. Și văd că Dumnezeu m-a adus pe aici și nu mă va purta El, pentru că m-am dăruit sufletelor. Vă iubesc, dacă aș putea să ochii din cap să vi dau, vă am în sufletul meu și vă perra când voi fi să mă voi culca, voi fi cu dumneavoastră, vă aduc în inima mea. Am iubesc poporul meu românesc, care zace, nu mai sunt trâmbiți ca să scoare, nu mai sunt chiar din rândurile noastre sărăcuții, nu se mai ocupă de sufletele oamenilor, așa. Dar duceți-vă, că ei, prin ei vă bagă. Ei vă bagă în Împărăția Dumnezeu, prin ei. Și dacă vrea și el să intre acolo la lapte, așa îi va spune, du-te că nu te cunosc pe tine, că mi-a mâncat atâtea oi lupul, așa nu intre aici. Treaba lor, dar iubiții, urmați biserica, nu vă depărtați. Și am spus nepotului meu care nu merge la biserică și a spus așa, mă, această nepoata mea, care este femeia ta, așa, cheamă preoții bisericii
și să le facă Sfântul Mastru. Și m-a sunat acum în drumul ăsta, și când ne am ascultat, am chemat preoții, i-a făcut Sfântul Mastru. Și de aceea vreau să fiu acasă, să îmbătă seara sau văd de când cum, să ajung, că mai vine și altcineva, așa, să fiu și eu acasă. De aceea, dragii mei, v-am spus ce minuni poate face aceste Sfinte Moaște. Moaștele Sfintele. Aceste minuni. Minuni este că mă vedeți și pe mine, așa, în carne și oasă. Nu vă vreau banul dumneavoastră. Vă vreau inimile dumneavoastră. S-a dus Părintele Ioan în vasul lui la un preot care nu putea să-și termine biserica. S-a dus preot, a făcut cu el închisoarea din vasul lui. Du-te la Părintele Ioan, la Recea, se roagă să vină aici, să țină o predică în vasul lui. S-a venit Părintele Ioan, a închis farmaciile, a închis tot. Eu m-am așezat într-un copac și când a venit Părintele Ioan a fost întâmpinat cu pâine și cu sare. Și Părintele Ioan zice că nu-i pentru mine pâinea și sarea, sunteți dumneavoastră, suflete. S-a vorbit, a fost vreo 300 de preoți acolo, popor mult. Și Părintele Ioan spune, dragii mei preoți, nu la orar, nu la epitrafir, nu la mitră, să băgăm gâtul în jug, să scoatem car românesc din tăun care, să zace că plăstamata securitate a omorât 80.000 numai în Balta Mare. S-a adunat lume, a predicat Părintele, era în lacrimi, s-a adunat bani și acest preot, într-o jumătate de an, a făcut biserica. Iată Părintele Ioan cine este. Și anul, așa și eu, mi-ați dat scaun să stau pe scaun, să stați dumneavoastră, că sunteți bătrâni. Eu sunt bătrân, cel mai bătrân din dumneavoastră, dar sunt cel mai tânăr din dumneavoastră. Suferința m-a întinerit. Suferința mi-a dat aripi. Suferința dumneavoastră îmi dați ca îmi dați înturnați un dilem. Eu nu mai sunt în clipele astea. Cineva eram undeva, era o iarnă grea. Și am ieșit în cămașă și am început să vorbesc despre Dumnezeu. Și cineva, părinte, luați o haină și-mi pune o haină în spate. Așa am făcut la haină. Bă, tu nu simți că Dumnezeu cu mine mă arde. E foc care mă arde. Este o flacără care îmi arde. Chiar am împărtășit, cum spune acolo, arde spiritul păcat, curățește-mă, spală-mă, luminează-mă, înțelepțește-mă. Arde spiritul păcatelor mele. Luați-l pe Hristos mai des ca să vă arde păcatele. Opriți-vă de la slăbăciunile păcatelor. Ce poate să-ți dea păcatul? Îți dă un moment de plăcere și în urmă tone de regrete. Căutați să vă împăcați cu Dumnezeu. Căutați să vă împăcați cu conștiința și credeți că dincolo este iad, foc care arde? Nu. Este mustrară de conștiință. Păcătoșii vede pe drepți unde se veselesc și drepții nu vede pe cei care se chinuiesc. Și regretul acela, mușcarea, vermele acela neadormit. Am văzut-o în caz în închisoare, care a făcut multe păcate, multe crime, dar a făcut o crimă odioasă. A prins o unguraică în pădure și i-au tăiat limba, i-au tăiat urechile, i-au tăiat degetele și până la urmă i-a tăiat sânii și până la urmă singur a pus capul pe buturugă și a tăiat cu bardea asta de capul și a plecat. Când a plecat, s-a dus omul să vadă și venea după dânsii. S-a căzut jos victima, s-a sfăimântat, s-a prădat la securitate. Și noaptea o visa rău de tot. Ne zgârcea toate paturile, cum eram noi, 200 în dormitor, că erau legate paturile. Băi, omule, ceai? Și ne mărturisește această crimă odioasă.
sunt preoți așa închisoare, mărturisește-te, împărtășește-te, ca așa, s-au mărturisit și nu mai zic de-a paturi. Iată ce face mustrarea de conștiință. Iată ce face, opriți-vă de la rău. Opriți-vă. Vedem ce se întâmplă în omenire astăzi. Vedem că televizorul a îndobitocit lumea. Vedem că internetul, în loc să așeze, să ne-a niște exemple din căderi, ei se fac și ei tot așa. Dragii mei, eu la mine nu s-au sucut lacrimele în chirioara mea. În ce văd? Și-a zis, Doamne, oare până când, până când vei răbda? Și-am răspundit, până într-o zi, Maica, Maicuța Domnului stă în genunchi, în fața Fiului Său cu rena genunchi și spune, iartă-i Fiului și data aceasta, nu mai pot, Maica mea, nu mai pot, Maica mea, că a făcut păcate grele și îngrozitoare, atâtea avorturi, crime, deci nu mai pot, Maica mea, iartă-i Fiului și data aceasta, iartă-i, iartă-i, până într-o zi. Deci e aproape ca Dumnezeu să facă judecata. E aproape că strigă milioane de martiri, milioane de copii aruncați, strigă acolo până când, când nu s-a dat dreptatea și dreapta judecată, adevărata fericire a lor. Dragii mei, când vă vorbesc, amestea mi s-a amorțește tot trupul. Tot trupul meu tace acum și vorbește Dumnezeu prin cura nevrednică și spurcată a mea. Așa cum a vorbit și Varaam prin Măgăriță, că el nu a ascultat și a vorbit Măgărița și el o bătea. Nu mă mai bate, a spus Măgărița, nu mă mai bate, că să cineva în fața mea o lumină mare. Așa și eu sunt un măgar care vă vorbesc. Întoarceți-vă, pocăiți-vă. Mergeți în genunchi la biserică, nu mai stați la televizoare că să priviți liturghia de pe pat cu țigara în gură și cu cafea, cu cafele, că priviți liturghia de pe pat. Mergeți la biserică, cine se leapădă de biserică, Mântuitorul spune, de mine se leapădă. Eu închei, să nu închei, pun o paranteză, ca cuvântul lui Dumnezeu nu se încheie. Niciodată, toate au sfârșit. Și păcatul, și îmbuibarea, și curvia. Și tot au limite. Numai cuvântul lui Dumnezeu nu are sfârșit. Și de aceea vă bag în sufletul meu, adânc. Măi, dacă mă pune pe cruce, îmi dau sufletul pentru dumneavoastră. Cu drag, cu cât drag mă ascultați. Iar dumneavoastră să vă dați sufletul pe Hristos, că veni-va ziua aceea. Priviți cum musulmanii ucid creștinii noștri acolo, îi martirizează. Priviți-i, va veni la noi. Țărișoara noastră mică, așa, este pângărită. Ne-a adus Occidentul aici. Pleacă tineretul nostru, vine aici să ne comande, dar Dumnezeu va păstra, ne va păstra prin câțiva puțini. De aceea, Domnul care m-a însoțit, a venit să arunc sămânța pe pământul uscat a României mele și a dumneavoastră, ca să încolțească, să rodească câte mai multe suflete. Și cred că sămânța în cursul asta cât am mers până m-a dus Domnul, dar a căzut și cu pământ bun și va rodi și va da rod însoțit. Pentru asta eu am bucuria mare. Așa cum spune pe Psalmul 50, Doamne, dă-mi bucuria mântuirii tale și cu Duh Stăpânitor mă întărește. Asta este bucuria mea. Celalte nu sunt bucurii. Dragii mei, închei că v-am obosit. Să vă spun o cântare, dacă îmi permiteți, la urmă acum. Prima mea cântare, când am plecat
pe drumul, aveam 16 ani. Mi-a dat-o cineva din cadrul oastei Domnului, așa. Am plecat cu cântarea asta. Cât mă simțeam de bine, când e Domnul lângă mine și cu El trăiesc. Însă ce jale mă pasă, când mă depărtesc de acasă, când îl părăsesc. Atunci sufletul meu tătează, iar ochii lăcrămează când am pe Hristos. Eu sunt atunci ca pământul, când îl bate mereu vântul și este cetos. De aceea, frate, oameni, ca și cerbii la izvoare, eu alerg mereu. Și de la frupeil iară, o frumoasă primăvară e sufletul meu. Doamne, mai am o dorință și s-o cer cu umilință, auzi ruga mea. Cât voi trăi eu în lume, totdeauna să spun, să vă spune, fie voia ta. Să vii să fie Domnul! Amin. Să vii să fie Domnul! Amin. Hristos a înviat în sufletele noastre! Dumnezeu să fie cu noi! Domnul Ioane, te rog, încheie un cuvânt! Nu mai e timp de prezentarea cărții. Pentru cei care sunt interesați despre ceea ce am vrut să zic despre Sfântul Vasile al Ostrogului, există cartea. I-am spus izbăvitorul de frică și pentru că nu știam dacă să scriu sau nu această carte, am avut niște probleme medicale, trebuia să mă operez, trebuia să mi se facă anestezie generală și am zis vreau ca Sfântul să mă ajute să scap de această frică de operație. Și nu numai că m-a ajutat, dar ziua respectivă a fost una cele mai frumoase zile din viața mea. Se mi-a dat și doctorița acum, după anestezie generală, mintea mea era foarte limpede, n-aveam dureri de cap, a fost foarte, foarte bine, ca la pași m-am simțit. Cartea, astăzi am văzut-o și eu, a ajuns de curând la, aici la librărie, la Ochian, deci în loc, un lucru altor cuvinte, vă recomand să o citiți. Acum cred că puteți veni cei care aveți Evlavie să vă întâlnați la Sfintele Moaște de la aici, la crucea Părintelui Stin, cerându-vă din suflet să-l pomeniți și pe Părintele Valerian în rugăciunile voastre. Vă rog. Dumnezeu să-i mulțească talanții, da, și să nu mai vorbească doar o zi, două. Are 89 de ani, să mai vorbească câteodată Dumnezeu. Da, e nevoie și de rugăciunile voastre. Și vă rog să mă pomeniți și pe mine păcătosul, pentru că lucrez la o carte despre divorț de ani de zile. Am tot anunțat că îi dau drumul la tipar, că iar. Și am avut o grămadă de piedici. Sper să o termin cât mai curând. Pomeniți-vă, vă rog, și pe mine. Și pe mine să mă pomeniți, dragii mei, așa de dragi îmi sunteți, parcă v-ar băga pe toți în sufletul meu să vă duc în cinioara mea, să dorm cu dumneavoastră, să-mi alinați durerile și suferința. Am și eu pe corpul meu 6 operații. Sunt operat ierinii disc pe spate, sunt tăiat pe burtă, așa, că în anchete, nu se făceau anchetele pe scaun, te punea pe burtă și cu picioare călca pe tine, spune Hristoase, spune, așa s-a închetat, dragii mei. S-a scăpat și eu cu trupul, suflet, cum mă vedeți, dar cu sufletul mi l-a întărit. Și este mai scump. Mi-a zdrobit trupul care mă-n poimenă las, mi-a întărit sufletul, mi l-a îndumnezeit. Ca așa cum spune în Paracristul Măicuții Domnului, ci că fiind bolnav cu sufletul, mi se îmbolnăvește și trupul. Dar dacă suntem sănătoși cu sufletul, mi se întărește și sufletul. Dumnezeu face din noi Dumnezei și fie celui preanalt. Face din oameni Dumnezeii Lui. Iată că a venit și aici Dumnezeu, în mijlocul dumneavoastră, prin gura mea spurcată, așa,
și l-a adus pe Dumnezeu. Primiți pe oricare, nu știți pe cine primești în sufletele, în casele dumneavoastră. Vine un sărac, dați o bucată de pâine, că nu știți cine se ascunde în săracul ăla. Sfântul Ioan Gur de Aur spune așa, cine ascunde milostenia în sânul săracilor, și eu îl voi ascunde în sânul îngerilor păzitori. De aceea și eu, când vine la mine cineva, a venit cineva la mine, părinte, primește-mă în seara asta. Eu m-am plictisit de el, păi că n-am loc, nu știu ce, și l-am primit și am primit de la omușorul ăsta atâtea învățături. Așa. Așa spune părintele să ne poca, bă, învățați, cât învățați, tot proști muriți, iar dacă nu învățați, muriți cei mai nenorosiți. Deci Dumnezeu m-a trecut prin ieri la Pizălava ca să învățăm multe și am ieșit așa cum mă vedeți. Iertați-mi timbrul, așa, că părintele Ioan și părintele Astea de Poca m-a numit Trâmbiță. Și că voi vei fi trâmbița noastră și noi suntem suflu. Așa că eu sunt o unealtă lor, sunt așa o goarnă, înțelegi? Și rugați-vă și pentru mine ca această goarnă să mai ține, să mai sună. Așa și pe Domnul îl rog ca primenurii, așa, oprit un înger al Domnului care m-a însoțit de la mănăstirea Monteoro, pe aici, la dumneavoastră, cu de aici cred că este încheierea, așa, mă duc în București, din București, voi sosi în comora mea, unde acolo mă așteaptă încă alții, așa, în care mă îndumnezeiește și pe mine, îmi dă aripi, așa, și ca să zburăm către cele înalte, așa. Și Dumnezeu să vă binecuvânteze și măicuța Domnului să vă acopere cu Sfântul Imofor, totdeauna în veții vecilor. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Cuvine-se cu adevărat să te fericim pe tine, Născătoare de Dumnezeu. Cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai ținutică și rovim și mai mărită fără de asemănare decât Sarafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul a născut, preținicea cu adevărată Născătoare de Mărim. Întru tine, Maică, cu o sânță mântuită după chip, căci luând crucea ai urmat lui Hristos și lucrând ai învățat să nu se uite la trup, căci ești trecător și se poartă grijă de suflet, de lucru cel muritor. Pentru aceasta sunt cu îngerii, împreună se bucură preacuvioasă Maică Paraschivă, Duhul tău. Amin. Slavă Doamne Iisus Hristos, Maică Preacurată, cu toți Sfinții odată, cu martirii neamul nostru omresc, să ne miluiască, să te mântuiască, să ne dea puteri. Sfinților, vă mulțumesc toți care v-ați jertfit prin închisori că mi-ați dat putere și cuvânt ca să vorbesc la această lume care este spre mormânt moarte, ca să învieze. Doamne ajută! Doamne ajută! Vă pup pe toți!